Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Eu am trecut pe multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut, bombe atomice, le-am trecut și eu sunt viu. I'm not leaving. And I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. Springfield, they're eating the dogs, the people that came in. It's the people that came in. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating, You know what? they're eating the pets. I'm not leaving. I'm not leaving. This is, I think, one of the reasons. I'm not fucking leaving. You know, Good thing to say for a city manager. sometimes The show goes on. This is my home. They're gonna need a fucking wrecking ball to take me out. Going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. you know, Oh, da, bum, suntem live, seara de cripto, episodul 23 din sezonul 8, magie, vrăjitorie, vorbim despre alegerile prezidențiale din România. Da, încă o dată se întâmplă, s-a întâmplat și anul trecut, votul a fost anulat, se întâmplă și acum și peste 9, aproape 9,5 milioane de români au votat până în acest moment. Mai sunt aproximativ 20 de minute până când se închid urnele și vedem primele exit poll-uri. O să-mi dau și eu desigur cu părerea înainte de aceste exit poll-uri ce cred că se va întâmpla și
cum vom vedea turul 2. Cred că vor fi surprize în noaptea asta, deoarece locul 1 și locul 2, posibil cumva locul 1 să nu fie într-un fel o surpriză, având în vedere ce s-a întâmplat la celelalte alegeri. Locul 2 poate pentru mulți o să fie o surpriză din punctul meu de vedere, dar acel loc 2 cel mai probabil nu va rămâne până dimineață, de obicei așa se întâmplă. Rămâne de văzut, vom discuta imediat. Vă salut pe toți, discutăm și despre piețe, adică discutăm despre alegeri acum câteva minute. Cât se întâmplă și desigur pe urmă discutăm despre piețele financiare, vedem ce se întâmplă cu piețele, cu Bitcoin, S&P-ul și toate piețele vom analiza imediat la final de săptămână. Și ce putem vedea săptămâna viitoare când vine Jerome Powell, șeful Rezervei Federale, care în sfârșit miercuri ne va spune dacă va tăia dobânda de referință sau va rămâne la același nivel la 4,5% și la ce ne putem aștepta mergând spre acest FOMC de miercuri, deoarece știm istoric, dacă piața urcă în FOMC probabil vom avea un dump, dacă ea cum corectează în momentul de față un pic piața de criptomonede, deci probabil mâine și vom vedea ceva corecții și pe bursa americană, e posibil să ai un pump în FOMC. Acum vom discuta și ce ar putea face Jerome Powell și ce ar putea zice ca piețele financiare să reacționeze bine sau să reacționeze prost. Ați fost la vot sau nu? Eu am fost la vot, am votat în Olanda ieri, deoarece era deschis de vineri chiar în diaspora, am votat, nu o să vă zic cu cine am votat, că nu are niciun fel de relevanță, poate am votat cu cineva, poate am votat cu toți, poate n-am votat în final cu nimeni, nu e relevant e că am fost, ok? Am fost. Acum, prezența asta la vot destul de mare e un pic ciudat, dacă mă întreb pe mine, adică 9,5 milioane, un pic ciudat, adică te-ai putea așa la 1 milioane, la 1 milioane, da, aproape de 10 milioane, e un pic ciudat, sunt oamenii atât de, nu știu, scoși din casă de ce s-a întâmplat la ultima dată la alegerile precedente și au venit să voteze număr mare sau se întâmplă alte chestii pe sub masă pe care nu le știm. Știm foarte bine că în România câteodată mai votează și morții. Sperăm să nu fie cazul și de data asta, dar vom vedea imediat la exit poll-uri. Desigur știm foarte bine cine sunt cei 4 care ar putea fi următorul președinte al României. Îl avem desigur pe Simion, îl avem desigur pe Nicu Șordan, îl avem desigur pe Antonescu și mai este desigur și Victor Ponta. Ăștia 4 ar fi, din punctul meu de vedere, care ar avea ceva relevanță, dintre care poate chiar 3, dacă le excludem pe Victor Ponta, dar vom vedea, cine știe, poate ar fi o surpriză, nu? Ca Victor Ponta să fie pe locul 2 sau chiar 3, improbabil. Bun, hai să vedem aici, ați fost la vot sau nu, aveți un pool aici pe care puteți să-l votați sus, ai fost la vot sau nu, deci puteți să-l găsiți aici, da? Bun, putem să vedem undeva la 70% din vreo 757 de voturi care spun că au fost la vot. De ce am pus acest bull? Deoarece vreau să văd, ăia 9,5 milioane de oameni sunt chiar reali care au fost la vot? Ar fi bine. Am văzut că diaspora a votat în număr mare și acolo mă așteptam să se întâmple, având în vedere ce s-a întâmplat la alegerile precedente, în care diaspora desigur a votat foarte mult zona asta naționalistă. Acum aproape 1 milion de oameni din diaspora au votat. Bine, e și 1 mai, mulți români au plecat în afara țării de 1 mai, nu? De weekendul ăsta destul de prelungit, cu 1 mai până pe 4-5 mai, cumva ar avea sens să zicem că diaspora să aibă spre 1 milion de voturi, deoarece mulți au și plecat pe weekendul ăsta. Da, în România rămâne de văzut acum, imediat vom intra și pe Realitatea, Antena 3, pe toate astea să ne uităm ce zic fiecare și care ar putea fi aceste exit poll-uri și vă zic și eu ce cred înainte. Ok, bun. Ce credeți voi? Vă rog, nu vă certați pe chat, avem alegeri prezidențiale, nu sunt alegeri, să zicem așa, pentru viața voastră, sunt alegeri prezidențiale. Ok, președintele oricum n-are atât de multe lucruri de făcut în România pe cât ai crede. Ok? N-are atât de multe chestii, prim-ministru e cel care are cele mai multe lucruri de făcut în ceea ce privește România, deci nu vă certați pe chat că mi-ar părea rău, știi? Adică să vă dau afară de pe chat, fie că votați cu X, fie că votați cu Y, trebuie să respectați oamenii că votează într-un fel sau altul, ok? Mă zicea cineva mai devreme când am pus live-ul ăsta, ziceam eu pe Twitter, urnele sunt deschise până la 21, cine vrea să voteze o poate face. Cine nu, nu te bagă nimeni, știi? Adică nu te forțează să votezi dacă nu vrei. Ceea ce fac în comentarii că eu ar trebui să îndemn oamenii să voteze, nu știu, nu, rolul meu aici e să spun oamenilor că există ca această posibilitate de a se duce să voteze astăzi, nu neapărat să mă duc eu să-i zic uneia votează cu aia sau votează cu cineva.
Nu, fiecare își face temele, fiecare votează cu cine vrea și cu cine crede și n-ar trebui să ne uităm urât la unul că votează altfel față de noi. Bă, dacă omul votează altfel, votează altfel. Aia, în final, dacă vrei democrație, majoritatea este cea care va decide care va fi președintele României în următorii 4 ani și ar trebui să acceptăm. Dacă eu n-am votat cu cineva care o să fie președintele României, asta e, aia e democrația. Ok, bun. Bun, mai departe, nu mai vrem politică. John, cred că astăzi ar trebui să suporți un pic de politică, având în vedere că sunt alegeri prezidențiale din România, adică e ceva destul de important. Lavinia Șandru în turul 2 cu Simion, mark my words, mamă, cum ar fi asta, ar fi extraordinar. Smoke Black, mai verificat și butonul de like. Da, după ce trec alegerile, desigur mergem la piețe și ne concentrăm pe piețe și pe Jerome Powell și ce am putea vedea săptămâna viitoare, dar mai avem un pic. Vedem exit-poll-urile, discutăm 15 minute, 20 de minute și apoi plecăm să vedem ce se întâmplă la piețele financiare, că asta ne interesează. Bun, rolul tău să-mi zici următorul meme coin de 20x. Nu ăsta e rolul meu, să zic următorul meme coin de 20x, ci în mare parte cum să fii destul de echilibrat pe partea asta financiară. Cam ăsta este rolul meu și cum să-ți faci temele pentru a alege cele mai bune lucruri pentru tine. Bun, e bună și politica să învățăm și noi. Corect, vă salut de la muncă, vă privesc. Ok, ulterior am să revăd live-ul. APS a modificat levierul pe ETH de la 1.3 la 1.9. Hai cu pump-ul. Imediat ne uităm și la ETH, care asta mai bine față de restul în weekendul ăsta. Weekendul știm foarte bine că nu prea are, să zicem, lichiditate și nu putem pune atât de mult preț pe aceste mutări care se întâmplă pe zona de weekend. Bun, azi rupem pe politică, vrem politică azi, da, azi ar trebui să fie ceva politică, având în vedere că este un moment destul de important pentru România, pentru că în sfârșit oricare ar fi rezultatul, ar trebui toată lumea să accepte să mergem mai departe, ca să nu mai fim o țară bananieră, știi? Adică numai țările bananiere în ultimii 15 ani au mai anulat alegeri, deci trebuie să intrăm și noi cumva în rând cu această societate globală pe care o vedem în momentul de față și cu alte țări, adică cam asta e treaba, indiferent de cine câștigă alegerile. Desigur vom avea și turul 2, asta e destul de clar. Ăia care zic că nu vom avea turul 2 nu înțeleg că trebuie să fie astea 9 milioane de voturi, trebuie să fie pentru un singur candidat. Acum că cine e pe lista aia de votare, că sunt 18 milioane pe lista de votare, acolo îți dai seama că nu sunt 18 milioane de oameni care sunt chiar activi pe listele de votare. Eu nu cred asta. Acum multe trebuie schimbate în ceea ce privește acest proces de votare în România. Da, cine știe, poate ușor dacă vin anumiți oameni pot face anumite schimbări ceea ce privește procesul ăsta de vot și desigur procesul de a te înscrie pentru a deveni președinte sau lua orice altă funcție publică, să ai nevoie de 200.000 de voturi care unii le strâng cum le strâng, știm foarte bine, nu vreau să zic alte lucruri, dar le strâng cum le strâng, unii nici nu iau 200.000 de voturi, o să vedeți astăzi că unii dintre candidați nu o să ia 200.000 de voturi astăzi, o să vedeți. Și de unde au strâns ei 200.000 de semnături dacă nu iau 200.000 de voturi? Și multe alte probleme, ok? Bun. Deci turul 2 o să se întâmple, chiar dacă unul dintre candidați poate ia 50%, cel mai probabil nu se va întâmpla, nu cred că un candidat va lua 50% oricum, dar dacă se va întâmpla, va fi turul 2, indiferent dacă ia sau nu. Bun. Salutare chat, salutare Daniel. Păi chiar tu ziceai că românul nu se răzbună prin vot, prin meeting-uri. Da, nu, mă așteptam să fie destul de mult. Totuși pare un pic ciudat că e atât de mult. Adică mă așteptam să fie doar ce românul se răzbună, asta știm destul de clar, prin vot. Nu merge la vot, să răzbună, mai ales acum în ultima perioadă când partidele politice au făcut ce au făcut. Știm foarte bine ce au făcut. Nu putem zice cu subiect și predicat neapărat pe acest live, dar știm foarte bine cu toții ce au făcut partidele politice în ultimii 20-30 de ani în România, nu? Bun, Daniel, prim-ministru, că președinte nu face nimic. Exact, președintele nu prea are multe lucruri, adică el este mediator, știi? Adică cam asta este rolul lui în mare parte, să tragă de mânecă pe unul pe altul, dar el nu poate să propună neapărat legi, adică nu poate să facă asta. Legile trebuie să treacă până în Parlament și desigur prim-ministru are cel mai mult rol, adică și președintele ar putea propune, dar nu poate să treacă, adică n-are rolul ăla. La președinte ajunge ultima oară, nu că se promulgă legea aia și el poate să dea înapoi, dar de câteva ori poate să dea înapoi legea respectivă. Bun. Trebuia să pui cu cine ați votat. Nu facem asta momentan, deoarece stau ăștia ca șoimul cu ochii pe tot online-ul. Dacă faci ceva greșit acum, bam, vin și îți dau 2 palme. Dacă zic eu acum cu cine ați votat, domnilor, și pun un poll, păi pe urmă poate vine cineva, n-ai voie până la ora 21. Dacă mai sunt 2 care vor să voteze și se influențează, nu știu cum. Bun, a dus-o pe Șoșoacă, s-a dus, mai avem 9 minute, Șoșoacă.
s-a dus Șoșoacă la vot și desigur în stil caracteristic a murit de râs, deci a murit de râs, dar și de plâns în același timp. S-a dus la vot și a scris desigur despre fiecare candidat, tăia acolo la fiecare, despre unii a zis bine, despre unii nu prea, acum nu știm despre care, dar de unii a zis bine, de unii poate nu prea, poate da, poate de toți, habar n-am. Dar pe urmă a scris niște chestii acolo, știm foarte bine ce a scris, niște, să zicem, foști legionari, a scris acolo și pe ăla-l votez, desigur l-a pus și pe Vadim, uite, pe Vadim putem zice. Vadim, l-a pus pe domnul Vadim Tudor acolo și l-a votat doamna Șoșoacă. Doamna Șoșoacă care se ține și cumva ți arată tot circul ăsta politic care se întâmplă, nu? Îți arată pe micile, dar și marile ecrane ce se întâmplă de fapt în politica românească. A fost și domnul Simion la vot, a fost cu domnul Georgescu, am văzut acolo, a fost și domnul Nicușor Dan la vot, am văzut și asta, a fost și domnul Antonescu la vot, deci zicem pe toți, a fost și domnul Ponta la vot, s-a dus, cred că fiecare a votat pentru el, nu presupun, acum nu știu, poate cine știe, n-au votat pentru ei, se poate și asta, bun. CCR și ANAF, FCSB campioane, asta zic, Nicușor și Simion în turul 2. Bun, hai să vă zic ce cred eu. Acum, astea nu sunt exit-poll-uri, sunt niște opinii așa, nu le luați în seamă, adică sunt niște opinii, nu le luați în seamă în niciun caz. Ce cred eu că se va întâmpla cu vreo 8 minute înainte, ok? Cred așa, pe primul loc ce cred că va ieși, acum nu știu, am avut niște gânduri, nu le luați în seamă, din nou, e un pamflet, nu-l luați în seamă, ok? Cred că pe primul loc va fi domnul Simion, cel puțin asta cred, având în vedere și vă explic și de ce, având în vedere faptul că am văzut atât de mulți oameni din diaspora care au votat și știm foarte bine că diaspora a votat în trecut, acum cine știe, poate votează altfel, rămâne de văzut, dar diaspora în trecut a votat foarte mult cu pasiune partea asta de dreapta, da, a votat partea de dreapta, adică partea domnului Simion, partea naționalistă. Având în vedere că au votat atât de mulți, adică te-ai putea aștepta că domnul Simion să fie pe primul loc. Acum nu cred că are 50%, ci cel mai probabil va avea undeva între 28 și 32-33%. Cel puțin asta văd eu. Deci Simion pe primul loc 28-33% în zona respectivă, pe locul 2, poate pentru mulți o surpriză, poate pentru alții nu, probabil va fi domnul Antonescu. Probabil va fi domnul Antonescu în prima fază. Procentajele lui undeva între 23 și 25% cel mai probabil. Aia va fi probabil zona pentru domnul Antonescu. Apoi pentru locul 3 cel mai probabil va fi Nicușor Dan. Nicușor Dan care va avea undeva între 20 și 22%, posibil poate și un pic sub, dar undeva la 20-22%, foarte aproape de domnul Antonescu. Se joacă acolo foarte, foarte aproape, cel mai probabil între cei doi. Teoria mea e că e posibil să avem niște surprize peste noapte. Că peste noapte e posibil, știi cumva, noaptea e un sfeșnic bun, e posibil peste noapte să avem ceva surprize în ceea ce privește locul 2, care poate nu mai e al lui domnul Antonescu și poate e al cuiva, peste noapte rămâne de văzut. Pe locul 4 probabil va fi domnul Ponta sau va fi o surpriză gen Lasconi, în care Lasconi probabil a venit cu niște voturi în plus de undeva la un moment dat, având în vedere că ea sta bine pe aceste debate-uri și a încercat niște chestii acolo, că n-a avut nimic de pierdut, să zicem așa. Posibil domnul Ponta, undeva domnul Ponta între zona de 8 și 13%, pe acolo pe undeva 8 și 13% pentru domnul Ponta, cel puțin asta văd, iar un Lasconi să aibă și acolo un 6, poate cine știe chiar mai mult de atât, cel puțin asta văd. Acum, dacă vedem surprize, asta văd eu, cel puțin asta cred din nou este un pamflet, nu le luați, mai avem aproximativ 5 minute, da? Cam așa aș vedea. Să fie Nicușor pe primul loc, se poate și asta. Să fie domnul Antonescu pe primul loc, se poate și asta. E așa văd. Surprize, îți dai seama, vor fi, nu dau 2 lei pe pulurile alea pe care le-am văzut până acum și toate sondajele și tot. 2 lei nu dau pe ele, nu cred că au așa o mare relevanță pe cât ai crede, ok? Mai ales alea de pe Polymarket. Bumării nu înțeleg ce înseamnă acele sondaje de pe Polymarket. Zic, mamă, ia uite, conduce domnul Antonescu cu 40%, nu știu ce, bla bla bla. Păi da, conduce pentru a deveni președintele României, nu conduce neapărat pentru turul 1. Turul 1 este diferit, adică dacă vedeți procentajele alea e pentru o câștigare a președinției, dacă are în momentul de față, hai să ne uităm un pic pe Polymarket, aici să vedem, ia.
Polymarket. Auzim cum stă Polymarket-ul aici pentru câștigarea președinției, nu pentru turul 1, așa ca să înțeleagă. Mulți fac o confuzie destul de mare ca de fiecare dată în ceea ce privește. Bun, îl vedem acum pe Nicușor Dan pe primul loc. Oi. Văd ceva aici interesant. Nicușor Dan pe primul loc. Dacă vedem aici la Nicușor Dan, avem 43% să devine președinte, George Simion pe locul 2, Crin Antonescu 13%, Victor Ponta 3%. Și asta cumva îmi întărește ideea că e posibil să avem în primă fază pe domnul Simion cu domnul Antonescu pe primele două locuri, dar peste noapte să schimbe să fie Simion cu Nicușor. Cel puțin asta cred că va fi finala, Simion cu Nicușor Dan. Cel puțin asta cred că va fi finala pentru președinția României și atunci o să vedem cine, cum și în ce direcții se duce și cine va deveni președinte. În final va fi o luptă destul de... Cel puțin asta cred momentan, dar hai să vedem aici. Pulul ne arată că Nicușor a venit odată din spate destul de puternic aici, Hai să vedem de ce, deoarece s-a votat foarte mult în mediul urban, peste 60%. Hai să mergem un pic pe Antena 3 prima dată. Antena 3. Ia să mergem pe Antena 3 CNN. Ia să vedem ce zice Antena 3 CNN. Alegeri prezidențiale 2025, tensiune mare în lupta pentru locul 2, peste 9 milioane de voturi. Aici putem să vedem, 44 de ani, 38%, nu vreau să mă abonez. Femei, mai multe femei au votat decât bărbații, putem să vedem aici femei 50%, bărbați 49-13 aici. La nivel de vârste, 45, 64, 38%, 65 plus doar 22%, mediul rural doar 39,7%, iar mediul urban aici undeva la 60-25%, care cumva l-ar pune un pic în față pe domnul ăsta de la București. Putem să-l vedem aici, Nicușor Dan, da? Având în vedere că el ar putea fura foarte, foarte mult din mediul urban. Pe de altă parte și pentru Simion ar fi destul de bine, deoarece au votat mulți din diaspora aici. Rămâne de văzut. Prezența, putem să vedem aici prezența la vot, 9.166 până la ora 20, probabil vor fi 9,5, poate chiar mai mult de atât până la ora 21, în aproximativ 2 minute, reprezentând 50,68% de numărul celor înscriși în listele electorale potrivit datele furnizate în timp real de autoritatea electorală permanentă, ok? În mediul urban au votat 5 milioane de alegători, iar în mediul rural 3 milioane de alegători și asta ar duce foarte, foarte rău pentru PSD-PNL. Deci asta pentru PSD-PNL destul de rău din punctul meu de vedere aici asta. 2 minute până când vom vedea exit poll-urile. Țineți cont că aceste exit poll-uri nu sunt exacte și vom mai vedea surprize. Țineți cont că domnul Georgescu era pe 3 în primă fază la aceste exit poll-uri și a venit primul până dimineață, deci vor mai fi schimbări până dimineață în ceea ce privește aceste alegeri. Să avem o surpriză să nu fie Simion primul. Mi-e greu să cred, să fie Nicușor primul, să fie domnul Simion pe locul 2. Nu știu, mi-e greu să cred. Cred că Simion va fi primul și pe locul 2 posibil să fie în primă fază domnul Antonescu și apoi să-l detroneze domnul Nicușor. Imediat vedem, nu știu dacă putem intra pe un stream aici, ia să vedem la realitatea poate, realitatea live, dar nu știu cum îi găsim pe ăștia. Tu decizi, ia să vedem aici. Bun, ia. Foarte scurt. Ne putem uita aici un pic la realitate. Antena 3 nu știu dacă au, adică nu mă înțelegi greșit, eu nu mă uit la realitate și nici nu mă uit la Antena 3, adică nu mă uit la niciunul dintre ăștia, dar momentan ăștia pare că au stream și ne uităm un pic la ei să vedem aici care sunt, ok? Asta ne interesează, care sunt. Bun. Și ne uităm să vedem. 2 secunde, bun. Ok. Da. Și din afara țării. Da, deci am fost aproape, este? Este sau... Dați dăm 30% pentru Simion, 23% pentru... Am fost aproape, este? Zici că le-am pus cu mâna. La Ponta văd aici un 15%, probabil o să fie în final 13%, dar de așteptat, iar 4% aici putem să vedem cam asta. Antena 3 CNN nu știu dacă se dă ceva, dar cam asta ar fi. Din punctul meu de vedere, domnul Antonescu nu o să prindă noaptea, deci nu cred că o să prindă noaptea și cred că o să vedem pe domnul Simion și cu domnul Nicușor Dan în
turul 2. Cel puțin asta cred, dar era destul de clar că Simion va lua undeva spre 30%, cum am zis mai devreme și am fost on point, iar putem să vedem aici la fel și pentru Nicușor Dan și pentru domnul Antonescu, care, uite, am zis, pe locul 2. Acum nu știu dacă altcineva dă altceva aici, ne vom uita imediat pe Antena 3, vedem ce dă Antena 3, azi vedem ce dă Antena 3 CNN ca exit polls, ne interesează aici. Bun, același lucru aici, dacă ne uităm la exit poll-uri, pe Antena 3, putem să vedem 23% Antonescu, Simion 30%, Nicușor Dan 23%. Eram sigur că e foarte, foarte aproape aici. Eram sigur că îl vor pune pe Antonescu pe locul 2 în primă fază, dar din punctul meu de vedere va pica Antonescu și va fi Nicușor Dan în final. La Sconi vedem cu 4% și vedem Ponta, nu știu dacă o să facă mare surpriză, adică să vină pe locul 2, e foarte, foarte improbabil. Foarte, foarte improbabil. Da, putem să vedem aici exit poll-urile, că apăsăm, ar putea să... Pe Ponta l-au scos, știi? Adică că au ceva cu el, cred că. Pe Ponta l-au scos, da, uite, Victor Ponta 15, aici putem să observăm undeva la 15% ăsta pentru Victor Ponta, care era normal să ia peste 10, dar acum rămâne de văzut dacă ar putea să împingă peste ăștia 2. Improbabil. Deci e destul de clar că finala cel mai probabil se va da în mare parte între Simion și probabil Nicușor Dan. Eram sigur că o să-l pună pe Antonescu pe locul 2, dar nu cred că va prinde noaptea, rămâne de văzut, live-ul ăsta rămâne, eu nu cred că va prinde noaptea. Dar din nou, vezi, Daniel Niță Polls a fost mult mai aproape decât ce au zis ăștia până acum și v-am zis înainte. Bun, Antena 3 are 2 exit poll-uri, ok, care e al doilea exit poll? Nu știu, văd doar unul momentan aici, care e al doilea? Care este al doilea exit poll? Nu știu. Ia să vedem aici. Dacă e ceva pe al doilea exit poll, nu văd. Nicușor Dan 23, Crin Antonescu 20. Da, nu văd exit poll. Exit poll curs. Ăsta era la ora 20. Ok. George Simion 33, Antonescu 22, Nicușor Dan 20. Uite, ăsta mai aproape de ce am zis eu prima dată. Deci George Simion 33, vă ziceam 32-33, Crin Antonescu vă ziceam 24 poate, a făcut 23, Nicușor Dan vă ziceam 20, probabil un pic sub, dar v-am zis 20-22, Victor Ponta ziceam undeva între 8 și 14, între 8 și 13 regiunea aia. Deci n-am fost departe, la Sconia am zis 4-6, momentan la 4, e posibil să crească totuși. Bun, deci da, asta este avangardul 30% aici pentru George Simion, Crin Antonescu 23, Nicușor Dan 23% aici, Victor Ponta 15. Vor mai fi surprize până dimineață, dar e destul de clar că surpriza se va da aici între Crin Antonescu și Nicușor Dan. Era destul de clar că domnul Simion va câștiga cel mai probabil aceste alegeri de pe primul loc. Acum hai să vedem ce se întâmplă pe Polymarket aici. Ia să dăm un refresh pe Polymarket. Pe Polymarket e destul de clar. Polymarket înce Nicușor Dan, George Simion și probabil asta se va întâmpla, iar în turul 2 dau mai multe șanse lui Nicușor Dan aici, care probabil Nicușor Dan până dimineață va urca foarte, foarte puternic spre 25%, cel puțin asta cred, 26%, iar domnul Antonescu va pica. Mai jos. Cel puțin asta cred că se va întâmpla. Aș fi foarte șocat ca domnul Antonescu să rupă locul 2 până la urmă. Aș fi destul de șocat aici dacă s-ar întâmpla. Da, e destul de clar și e destul de normal. E destul de normal aici acest turnout pe care l-am văzut momentan. Aceste exit poll. Mi se par ok. Mi s-ar părea un pic ciudat ca domnul Antonescu să fie pe locul 2 în final. Aici deoarece nu cred. Dar vedem, mai. Cum ați văzut voi alegerile? Credeți că astea sunt rezultatele? Sau vă plac aceste rezultate? Nu vă plac aceste rezultate? Mă uit un pic pe ceas. Știu că toată lumea acum se uită pe la un post de televiziune sau altul să vadă ce se întâmplă. Văd că vorbește domnul Crin Antonescu aici, n-are rost să ne uităm să vedem ce zice Crin Antonescu, că nu ne interesează ce zice nimeni în mare parte, dar era destul de clar că cel mai probabil asta va fi. Bun, mai departe, eu cred că intră în turul 2 Simion și Crin și președintele o să iasă Crin, foarte improbabil din punctul meu de vedere, după cum văd momentan sentimentele și după cum văd ce se întâmplă, probabil vom avea o finală între Nicușor Dan și domnul Simion. Bun, Niță, te rog acum în turul 2 să ții cu Nicușor ca să iasă Simion, că tu ești ghinionistul. Păi ce, am ținut cu cineva acum sau ce? Adică cu cine am ținut acum, că nu știu exact. Zi-mi tu dacă am zis eu cu cine am ținut. Dacă știți foarte bine opinia mea despre candidații la prezidențiale. Nu o să vă spun cu cine să votați nici în turul 2.
Pentru că nu ăsta este rolul meu aici să vă spun vouă cu cine să votați. Fiecare își face analiza, fiecare vede, fiecare analizează candidatul. Pot cel mai mult să fac, nu știu, cumva un video, cum am făcut și la Lasconi versus Georgescu, imparțial despre ambii. Așa aș putea face. Să ne uităm să vedem ce a făcut domnul Simion, să vedem ce a făcut domnul ăsta Nicu Jordan și cumva să tragem o concluzie fiecare în parte. Adică să nu vă zic eu, bă, votați cu aia, votați cu aia, votați cu aia. Că nu. Bun, Dani, zi-mi cu cine ai votat. Am votat cu cineva puternic dezvoltat. Cum ar zice cineva. Bun, România TV zice că Ponta are 19 și Nicu Crin 20. Nu, păi România TV e cu Ponta. Nu cred că poate să împingă Ponta la 20, dar s-au mai văzut surprize. S-au mai văzut și că Georgescu la început era pe locul 3 și ulterior a ieșit pe primul loc. Se poate, dar după cum vedem aici, Ponta a furat foarte, foarte multe voturi suveraniste, cel puțin asta cred. A furat foarte multe voturi și de la Crin, dar și de la domnul Nicu Jordan. Aici a furat multe voturi, fiind acolo lângă domnul Simion. De la Simion nu știu dacă a furat foarte multe voturi, dacă mă întreb pe mine. Bun. Mai departe, cu oricine în afară de Simion, zice aici Ardelean, dacă asta e opinia ta, bun, mai departe, cu CG ai ținut. Nu am ținut cu CG, nu am ținut nici cu Lasconi, am ținut cu poporul român și o să țin întotdeauna cu poporul român. Nu țin cu niciunul nici altul. Bun, deci pe scurt, de ce votează oamenii cu Simion? Că le place de Simion și le place ce vrea să facă Simion, nu? Și de asta și Nicu Jordan, că îi place că e matematicien sau alte chestii, da, votează cu Nicu Jordan. Dacă votează cu domnul Crin Antonescu, probabil pentru că face rime. Ați văzut ce rime frumoase face domnul Antonescu, aia cu egiptenii și cu toate ce le-a făcut. Bun. România TV e altul scorul. Păi da, logic, pe România TV era normal să fie altul scorul. Având în vedere că România TV e cu Ponta, nu, asta zic, dar cine știe, vedem în final, se poate orice. Spune și nouă, Daniel, cu cine ai votat. Eu cu Lasconi. Nu vreau să fac asta pentru că nu vreau să vă influențez, ok? Nu vreau să vă influențez deloc. Cred cu tărie că fiecare dintre voi poate să facă o analiză clară și să voteze pe anumite principii, nu neapărat doar emoționale, ci principii reale pentru a duce România mai departe, ok? Bun. Fără Ponta avea 40% Simion din prima. Nu neapărat, nu așa merg voturile pentru cei care știu și cei care s-au mai uitat, să zicem, la chestia asta cu votul în trecut. Nu așa se duc voturile de obicei. Nu înseamnă că ar fi avut 40 dacă nu era Ponta. În niciun caz, Ponta are și el votații lui din PSD, are votanții lui ăia mai vechi, care îl țin minte, are alt tip de votanți. Bun. Mai departe, îmi place Nicușor că știe matematica furtului. Nu știu ce a furat Nicu Jordan. Dacă fura, măcar se vedea. Știi ce zic? Adică nu știu dacă a furat, dacă n-a furat. Fiecare crede ce vrea. Bun, mai departe. Așa, poporul votează cu cine ține minte mai bine. Asta zic și eu. Așa se votează câteodată cu cine ține minte. Că mai aveam câțiva prieteni care zice, bă, pe cine ții tu minte? Păi eu știu doar pe ăsta minte. Dacă nu știu pe ceilalți, eu votez pe ăla care țin minte. Bun. Hai să ne uităm un pic aici la piețe, că am văzut aici exit poll-urile momentan, o să mai schimbă până dimineață, dar teoria mea rămâne. Pe primul loc va fi George Simion, indiscutabil, pe locul 2 probabil va fi Nicu Jordan, indiscutabil din punctul meu de vedere până la final, iar pe locul 3, cine știe, poate vine Ponta pentru peste Antonescu, se poate și asta. Bun. Mai departe. A venit domnul O Fantoma, fără hate-uri nu se poate, bă, pe chat-ul ăsta. Ne-a influențat că ziceai de Tia alți, că suntem înaintea tuturor și acum o arzi altruist. Păi și n-ați fost înaintea tuturor? N-ați cumpărat Tia înaintea tuturor? Domnule O Fantomă, O Fantomă ar trebui să schimb numele în două fantome. Bun, dacă candidații ar fi criptomonede, care ar fi acelea? Greu de zis, foarte, foarte greu de zis. Pe urmă, dacă zic ceva, se interpretează iar. Incredibil cât de mulți români au votat cu domnul Simion. Pentru mine nu este incredibil, deoarece oamenii se răzbună. Știu, răzbunarea, bam, e. Spunea cineva că acești oameni care au distrus un stat nu au cum să-l și reconstruiască. Păi da. De ce l-ai ascuns pe Gigel? E ascuns aici. Eu o să revine la un moment dat. E în spatele tricoului original cu Mihailă de aici din spate. Bun.
Mai departe, numai la noi în România există noțiunea de ai votat greșit. Da, ce-ți votezi greșit? Fiecare votează ce vrea, mă, adică până la urmă. Fiecare votează cine ce vrea. Dacă iese unul, ăla e, cu ăla rămânem. Știi? Adică cu ăla rămânem. Că nu-ți place, poate vrei să pleci din țară dacă nu-ți place și îți permiți să pleci din țară dacă nu-ți place de un președinte sau dacă președintele ăla face ceva ce ție nu-ți place. Ei anumite chestii, duci protestezi, faci chestii, da, să zici, mă, ăla e prost că a votat cu ăla, ăla e prost că a votat cu ăla. Lasă-mă că am votat noi bine în trecut și tot bine n-a fost la un moment dat, ok? Fiecare votează cu cine vrea și cum crede. Bun, poporul român își dorește să iasă Simion din primul tur. Atunci românii s-ar ocupa. Păi cum să iasă din primul tur? Ți-am zis mai devreme că n-are cum să iasă din primul tur nici dacă ia 50%. Bun. Mai departe. Hai să ne uităm un pic la piață. Deci așa arată piața momentan. Așa arată piața momentan aici. Dacă ne uităm, dăm un refresh micuț la piață, lăsăm în background aici să vedem ce mai zic și ăștia. Nu cred că se schimbă mare lucru momentan. Dacă ne uităm la 24 de ore, putem să vedem layer aici care stă destul de bine. Dexe care stă aici undeva la plus 8,89, layer undeva la 12,43, Walrus undeva la 8,92 pe urcare. Avem o împărțit, dar un pic pe roșu acum la final de săptămână și o să analizăm imediat. Teta 5,91, dacă mai sunt ceva știri în legătură cu politica, le puteți lăsa pe chat. Nu încercați să vă influențați pe nimeni să voteze cu X și Y, fiecare votează ce vrea și cum vrea și unde vrea, ok? După ce își face analiza proprie. La fel ca la investiții, fiecare investește în ce vrea. În ce vrea, cum vrea, cât vrea, ok? După ce își face un research și o analiză, ok? Atât. Cam asta. Bun, FLR undeva la 8,67, DIP undeva la 4,83 aici, Render undeva la minus 6,16, Bonk aici pe corecție, ADA pe corecție și ea, Flock undeva la minus 7,10. Se mișcă până la Teta undeva la minus 5,92, Sonic undeva la minus 5, Trump corectează și el astăzi un pic, undeva în zona de 4,9, Caspa aici corectează, dacă dăm un refresh, Caspa corectează și ea un pic, Etena un pic pe verde pe ultima oră, putem să dăm 0,28 pe ultima oră, undeva un pic pe plus, dar totuși sub zona de 30 de cenți aici pentru Etena, nu mă ating de ea până când o văd spre 20 de cenți sau sub 20 de cenți pe Etena, deoarece mi-am reluat poziția pe ea și stau un pic liniștit momentan în materie de DCA pe asta. Fetch, dacă uităm la Fetch un 0,66 aici pentru Fetch până când urcă peste 0,8 în continuare sub presiune destul de mare, la 30 de cenți m-aș mai uita la acest Fetch AI și am răbdare pe aia. Suntem top 200 aici, dacă ne uităm un pic în top 200, Turbo pe corecție, Bread pe corecție, Beam corectează și el un pic după ce urcase foarte, foarte puternic spre un cent aproape zile precedente, n-a putut să-l menține, totuși putem să vedem pe ultima săptămână undeva la 11% aici. De fapt pe ultima lună undeva la 11% pentru Beam, în continuare cred în Beam, posibil să facă destul de bine, dar cred la nivelul de aproximativ 2 și ceva la sută, la fel cum am și în TIA, 2 și ceva la sută, ok? Nu cred mai mult de atât, adică nu cred 30% sau 25% cât am în momentul de față în Bitcoin și ETH și nu cred în Beam la nivelul respectiv, ok? Doar în portofoliu, adică în portofoliu e bine să fie în regiunea respectivă dacă ar putea avea o performanță la un moment dat în timp. E-Gold aici se ține bine și vedem la 15.7, se menține regiunea asta de 15.7 pe durata weekendului, din nou a fost ridicată scostă, din nou market maker aici. Cumva au făcut cum au făcut și iarăși au corectat piața pe weekend. Dacă ne uităm la total market cap, minus 0,76, volumele în corecție de undeva la 2,97 miliarde, altcoin market cap ne uităm aici la 0,91, dominanța BTC undeva la 0,04 și dominanța ETH și un pic în urcare. De ce? Păi ETH se ține bine. ETH se ține bine, ciudățel, dar bine, se ține bine. Pe acțiuni, ce s-a întâmplat pe acțiune, să ne uităm un pic și pe acțiune aici, imediat. Bun, MSFT-ul destul de bine, 2.32 pe urcare, Nvidia undeva la 2.59, AVG undeva la 3, Google 1.86, Meta 4.34, Apple undeva la 3.74 aici pentru Apple pe corecție, probleme în China pentru Apple la nivel de vânzări, Tesla 2.38, nu s-a schimbat multe de la ultimul live de vineri, dacă țineți minte, am avut live, încă îl puteți viziona să vă uitați, deoarece a fost undeva, cred că la o oră jumate, similar cu ce probabil o să avem și astăzi, deoarece ăsta ar fi al treilea live
pe care îl avem săptămâna asta. Pe healthcare avem Liriel undeva la 3,72, aici pare că își revine un pic partea de healthcare, Financial Services undeva la destul de bine, Berkshire undeva la 1,8, apropo a vorbit și Buffett, o să ne uităm imediat să vedem ce a zis Warren Buffett, deoarece a vorbit, a zis un lucru important, a zis că e posibil să ne uităm și la alte currency-uri în afară de dolarul american, și-a updatat portofoliu, în continuare nu prea a cumpărat acțiuni, ci își poziționează cash-ul foarte, foarte puternic în portofoliu, 300 și ceva de miliarde, 370, ne uităm imediat, vedem ce cash are Buffett, probabil așteaptă ceva corecții în continuare, adică nu se așteaptă cumva ca acest război comercial să se termine bine, cel puțin Buffett. Apropo, a zis că acest război comercial pe care l-a început Trump e posibil să fie și ăsta o armă pe care Trump o folosește împotriva celorlalte țări. O armă nasoală, adică cel puțin asta a zis Buffett. Ne vom uita un pic mai trebuie să vedem ce a zis și Buffett. Bun, mai departe. Visa undeva la 1.5, Mastercard 2.33, JP Morgan undeva la 2.28, Wells Fargo, dacă ne uităm la Wells Fargo undeva la 2.77, aici pentru Wells Fargo, băncile destul de bine aici la închidere. Dacă ne uităm la deblocările de token, vedem ce se deblochează pe partea de token, intrați pe danielniță.ro, exact așa, faceți cont pe danielniță.ro și puteți vedea deblocările, ne putem uita aici, Sleepless AI este cel care are deblocările 14% din oferta circulantă, pe 1 mai deja a avut, SUI are din nou 2,28 din oferta circulantă, Omni are 83% pe data de 2 mai deja, nu știu ce reacție a avut prețul că nu m-am uitat, Neo 22, Neon 22,51, Starknet undeva la 4,37, destul de puțin, ce mai uităm, SEI undeva la 1,09, Immutable undeva la 1,35, Apecoin 1,95, Pixel destul de mult aici pentru Pixel undeva la 11,83 și PETH o să aibă pe 19 mai 58%, aproape 59% din oferta circulantă aici pentru PIS. Nu arată bine, mai ales dacă n-au găsit ceva investitori să cumpere OTC acest PIS, ok? Puteți găsi toate informațiile astea în mod gratuit pe danielniță.ro, intrați aici danielniță.ro, la secțiunea dashboard, faceți cont și puteți găsi tot acest dashboard frumos care în fiecare săptămână se va adăuga, vom avea și notificări la un moment dat, vom avea și un mini app la un moment dat pe el, crește în fiecare săptămână să ajungem la un rezultat foarte, foarte bun cu acest dashboard, ok? Îl puteți găsi pe danielniță.ro. Bun, cam așa arată treaba. Desigur ne pregătim aici pentru săptămâna asta care urmează, săptămâna asta, să ne uităm săptămâna viitoare, dacă dăm aici la USD să vedem ce se întâmplă, avem Fed Interest Rate Decision, ce se va întâmpla cu Jerome Powell, vom avea desigur live undeva pe la ora, tot așa, 20:30 ora României, cel mai probabil și miercuri, pentru a prinde această decizie la ora 21, vom avea și o prezentare ca de fiecare dată a acestui eveniment și avem multe de pus în momentul de față în acea prezentare, mai ales cu ce s-a întâmplat cu Trump, cu inflația și multe alte lucruri ca de fiecare dată. Vă aștept desigur miercuri număr mare la 20:30 să vedem ce zice Jerome Powell. 4,5% am avut data trecută dobânda, prognoza este de tot de 4,5% aici. Cel mai probabil Jerome Powell nu va mișca. A zis Trump mai devreme, by the way, că nu vrea să dea afară pe Jerome Powell până în mai 2026 când îi se termină mandatul. Deci nu vrea să dea afară. Ok, bun. Mergem mai departe. Conferința de presă a lui Jerome Powell o vom privi în timp real aici la 21:30 și comentariu în timp real și după, adică nimic scripturi cum n-am niciodată, puteți să vedeți asta. Așa va fi și săptămâna viitoare. Vom analiza la cald să vedem ce zice Jerome Powell aici. Ce am vrea să zică Jerome Powell? Sigur am vrea să dea cumva impresia, deci asta vrea să facă, să dea impresia că va tăia în următoarele luni, poate chiar în iunie, dar dintr-o poziție bună, adică nu dintr-o poziție de frică, să nu zică mamă lucrurile arată atât de nasol încât vrem să tăiem, deoarece cel mai probabil vom avea un crash. Să zic ok, mergem spre o încetinire economică, dar este una decentă, normală și cumva vrem să reducem înainte de această încetinire economică aceste dobânzi pentru a fi înaintea trendului. Asta ar trebui să zică și asta ar fi excelent pentru piețe. Și desigur, scoaterea banilor din economie, un alt lucru important pe care Jerome Powell trebuie să-l zică miercuri, da? Dacă rămâne pe același principiu de a scoate banii din economie la același nivel sau îl încetinește și mai mult, asta ar fi foarte important, mai ales pentru zona de altcoin-uri și pentru zona speculativă foarte, foarte importantă și din cripto, dar și din bursa americană foarte important. Ok, bun.
Mai avem aici ceva, da, mai avem săptămâna viitoare, continuing job claims, initial job claims și jobless claims for week average, asta vor fi pe 8, ok, imediat a doua zi, joi, cam atât. Mai avem și ISM-ul aici, ISM Services, pe astea le putem vedea pe data de 5, adică mâine, vedem ce se întâmplă aici, undeva la 50, așteptarea undeva la 56, nu cred că o să aibă atât de mare impact. Din punctul meu de vedere, impactul o să fie aici, la decizia asta, pe care o să o vedem undeva pe 7. Bun. Cam atât în zona asta. Hai să mergem un pic pe grafici. Avem dacă s-a mai schimbat ceva la nivel de politică. Ia să ne uităm aici. Nicu Șordan crește în continuare. Crin Antonescu revine un pic aici, iar Ponta 2%. Dacă ne uităm la Crin Antonescu 20% cu Simion, poate urcă, să zicem așa, uite, urcă un pic Antonescu aici, iar Nicu Șordan se detașează un pic de George Simion. Hai să mai mergem, vedem dacă mai e ceva aici relevant. Nu știu dacă e ceva relevant, ia să ne uităm. Exit poll-urile pare că sunt aceleași aici, dacă ne uităm pe un pic pe realitatea. Pare că sunt aceleași, nu văd nimic altceva extraordinar. Dacă dăm un refresh la Antena 3 CNN și apoi mergem și pe realitatea, să ne uităm un pic aici să vedem ce se întâmplă pe site. Dacă au ceva relevant, nu pare. Nu pare. Bun, Crin Antonescu și Nicu Șordan luptă pentru finala cu Simion. Asta era destul de clar. Ăștia îmi dau de la Maldive, că să mă duc în Maldive. Auzi, cele două institute de sondare care au arătat de Exit Poll, Avangard și Curs. Vedem în final dacă e așa Nicu Șordan aici. Putem să vedem Ponta la 15. Continuare nu s-a schimbat nimic. Hai să vedem în realitatea ce ne zice, dacă ne zice ceva pe realitatea.net. Mai vedem ETH la 1400, imediat ajungem și acolo. Din punctul meu de vedere, nu acum, e posibil să-l vezi undeva înapoi spre 1500, poate 1600. E probabil undeva după luna mai, poate în iunie la un moment dat, dacă mai avem o sperietură spre zona respectivă și ar face sens să mai retestez odată zona respectivă. Bun, hai să ne uităm aici să vedem. Alegeri pull-uri peste pull-uri, exit pull-uri, alegeri prezidență 2021, 1, George Simion intră în finala prezidențială în poziția dominantă, luptă strânsă pentru locul 2, același lucru dau și cei de la realitatea, deci nimic altceva, alegeri prezidențială 2025, bun, exit poll-uri, datele sunt valabile pentru ora 19, ok, am înțeles, Victor, să mai pot schimba multe aici între ăștia doi, cu Victor Ponta un pic mai greu, aș fi și șocat aici dacă ar fi Victor Ponta să vină pe locul 2, la Sconi pare că n-a prea luat voturi, eu vedeam măcar spre 6, dar pare că n-a venit spre zona respectivă absolut deloc. Bun, mai crește piața până la Fed. Hai să mergem să vedem, să încheiem cu alegerile și cu astea că e suficient. Știam, în mare parte ați văzut dinainte ce o să se întâmple. Dacă ne uităm aici, hai să ne uităm să vedem dacă știu ce se va întâmpla cu piața până săptămâna viitoare. Dacă ne uităm aici, desigur, sunt probabilități. Dacă ne uităm la Bitcoin, cumva a venit undeva sub 96.000. Vă ziceam aici de la această raportare că am avut un pump în 97.8, vă puteți uita pe acel live, dar imediat a corectat Bitcoin înapoi în regiunea asta de 95.7. 96.000 era targetul, dacă mai țineți minte, înainte de acea raportare, chiar dacă vă ziceam că da, per probabilități e posibil, dacă raportăm bine, cum s-a raportat la 4,2% șomajul, să urcăm poate spre regiunea asta de aici de un 97-98. Da, în mare parte cumva eram un pic bearish în primă fază, dar cu toate astea nu sunt bearish la median. Adică cred că ne vom reveni, poate nu imediat săptămâna viitoare, dar după FOMC sunt șanse mari de aici să reluăm acest raliu. Acum depinde foarte mult ce zice și Jerome Powell miercuri și o să analizăm împreună atunci. Dacă ne uităm la Bitcoin aici, structural în continuare bine, ne putem uita la regiunea asta de 94.920, o regiune foarte, foarte bună. Ok? Atâta timp cât ține 9 EMA e ok și te poți uita din nou aceeași analiză pe care am făcut-o vineri la 92.200, poate chiar 91.009 unde vine 21 EMA. Adică ăsta ar putea corecta până în FOMC aici și imediat o să ne uităm să vedem dacă ăsta e cazul. Adică dacă cazul e că ăsta va corecta spre zona respectivă în FOMC sau va ține 9 EMA și în FOMC va crește. Și de fiecare dată desigur vom da o direcție. Dacă ne uităm aici la RSI, e un pic la suport, se poate vedea aici, dar n-arată extraordinar. O să iau puțină apă și flotări. Bun, care este utilitatea acestor exit poll? Păi să avem așa o idee ce ar putea fi rezultat, nu? Bun.
Dacă ne uităm aici la 4 ore e un pic pe urcare, dar pare că și ăsta ar vrea să corecteze un pic mai jos la nivel de preț. Dacă ne uităm din nou pe daily, am testat în sfârșit nivelul ăsta de aici pentru BTC, nivelul de 70. Nu mai făcusem asta undeva din decembrie, n-am mai fost peste nivelul ăsta undeva din noiembrie de aici, ok? Uite ce s-a întâmplat ultima oară când am încercat să urcăm peste nivelul ăsta după ce am stat din martie 2024 până aici, până undeva în noiembrie n-am putut. Putem să spunem că am avut o încercare care a dus la o corecție, am avut a doua încercare care a dus la o corecție și abia a treia a reușit, ok? Ceea ce ne poate face ceva similar și aici, adică e prima încercare, corecție până în nivelurile astea de jos, o încercare și ceva de genul ăsta pentru în sfârșit a intra nivelul ăsta de aici, care se suprapune un pic cu finalul lunii mai, dacă e să o luăm așa, în materie de când vom vedea RSI în regiunea asta superioară a taurilor aici, care va coincide cu un nou all-time high. Cum a coincidit și aici, odată ce am intrat în noiembrie peste nivelul ăsta, bam, am făcut all-time high, putem să ne uităm și în trecut aici. Cam același lucru, odată ce am intrat aici, am făcut zona de all-time high aici, țineți minte, la început de 2024, uite, martie, all-time high, ok? Bun, cât stai o lungă perioadă sub nivelul ăsta și urci peste, de obicei se lasă cu all-time high, ok? Deci odată ce RSI-ul va urca peste un 70, atunci vă puteți cumva gândi la zona de all-time high, până atunci probabil vor mai fi ceva tatonări în range-ul ăsta de aici, poate până în zona de 15, mai rămâne de văzut până la jumatea lunii, Bitcoin să stea undeva în intervalul 88.000-98.000 cel mai probabil. Bun, deci asta pe Bitcoin un pic aici, din punctul ăsta de vedere, un pic bearish. Și vedem și weekly-ul, deoarece este închiderea săptămână. Weekly-ul nu este bearish, ok? Weekly-ul nu este bearish absolut deloc, dacă ne uităm aici. Avem 1, 2, 3, 4 săptămâni la rând de urcare aici pentru BTC. Am mai avut și în trecut 1, 2, 3, 4 săptămâni și apoi a avut o mică corecție aici pe săptămâna asta și a continuat mai departe. Dar închiderea, dacă ar fi măcar peste regiunea de 94.000, ar fi destul de bună. Sub 93.8 cumva te-ai putea gândi că asta ar putea încerca retestarea aici la 88-89 la un moment dat înainte să ducă mai sus. Concluzia, ăsta este ok din punct de vedere al trendului atât timp cât ține 88-89 de mii, asta zice și daily-ul, asta zice și weekly-ul, deoarece pe weekly ai 9 și 21 mei care au făcut cross în regiunea asta de aici. Și atât timp cât ținem nivelul ăsta, te poți aștepta ca la un moment dat Bitcoin să testeze 100 de mii și peste 100 de mii, adică să ducă în zona de all-time high. Când s-ar putea întâmpla asta? După 15 mai, spre finalul lunii mai, rămâne de văzut, dar luna mai ar putea fi o lună cât de cât bună, mai ales dacă cumva Trump se potolește un pic și nu mai vedem, nu mai răsară niște conflicte de asta de peste tot, ok? Bun, mai departe, BTC puțin dominant după alegerile de astăzi, așa pare. Ne uităm media și la dominanță care stagnează în regiunea asta 64-65 cel puțin momentan, dar destul de sus. RSI-ul cât de cât normal aici pe weekly, chiar bine, ne uitam mai devreme la RSI, probabil mai sus la un moment dat, poate după o mică corecție aici. Time frame-urile mici sunt problemele în momentul de față, deoarece te poți uita, ai picat sub 9.21 EMA, ăsta cumva e sub presiune atâta timp când nu reiei 96.000. Atâta timp când nu reiei 96.000, ai un target undeva în 94.7, e foarte, foarte probabil, cum ai avut și aici, nivelul ăsta din 30 aprilie. Poate cine știe mai jos, undeva în 92.7 sau poate cine știe 91.8 înainte de FOMC. Înainte de FOMC putem vedea asta. Țineți cont că mâine este luni. Ce știm noi despre luna, despre această zi de luni? Ce știm? Hai să vedem dacă știți ce se întâmplă în medie lunea. În contrast cu miercuri, joia, care este invers. Ce se întâmplă de obicei lunea cu piețele financiare? Ei bine, dacă ați spus pe chat că lunea este o zi bullish, așa este. Ar pare că de data asta ar putea fi un pic diferit și lunea ar putea corecta. De ce? Suntem înainte de FOMC. Este lunea înainte de FOMC. Acum, din nou, dacă ăsta cumva va veni aici până în FOMC, probabil va face pump în FOMC. Dacă luni vom vedea asta, marți, da, luni, marți aici sau chiar miercuri vom urca spre regiunea asta, probabil vei vedea dump aici. Ce cred că vom vedea? Ce cred că vom vedea cumva între zona asta de aici, 92.6 și regiunea asta de aici, pe care cred că o va testa undeva la 93.9, 94 de mii. Adică asta cred că vom vedea.
Asta cred că vom vedea până în FOMC, ok? Cu o mică tentă de a putea testa range-ul ăsta. Hai să ne uităm la ce face zona asta de aici de BTC1, ar trebui să fie pe aici, pe zona de CME Futures, unde a închis. O să avem un gap 97.505 aici versus 95.006. Nu e un gap atât de mare, dar e. Ok, a închis undeva aici, în range-ul ăsta, să ne uităm unde a închis, în 97.005, undeva în regiunea asta de aici a închis, undeva aici, da, 97.500 și acum cumva ar putea deschide range-ul ăsta de jos care ar putea forma un gap și se poate observa aici că chiar ar putea fi un gap real. Ce știm despre gap-urile astea? Că de obicei sunt închise, ok? Și ăsta probabil va fi închis destul de rapid. Concluzia, cred că la început de săptămână putem corecta, poate nu luni, dar marți, ok? Dacă nu luni, nu vedem corecția până aici. Vedem că ăsta se îndreaptă înapoi mâine spre 97.4. E foarte probabil ca marți să vezi ceva de genul ăsta și în FOMC cumva să tranzacționezi nivelurile astea superioare de aici. Cam asta este analiza pe care o văd. Văd ceva presiune de vânzare aici în ceea ce privește Bitcoin și putem corecta luni marți. Ok? Luni marți putem corecta spre regiunea asta de aici. Chiar dacă mâine, cine știe, poate vezi o încercare, încă o încercare în regiunea asta de aici, având în vedere că este luni, marți cred că vom corecta. Ok? Marți cred că vom corecta spre regiunea asta de jos, cel puțin asta din punct de vedere al probabilităților. One Hour arată un pic că ar vrea să lupte, poate One Hour 95.008, poate spre regiunea asta de aici, poate 95.009, poate un pic 96.000, dar după cum observi aici pe timeframe-urile mici gen One Hour, ai numai maxime în scădere poate când atingi regiunea de 9.55 EM, adică range-ul ăsta de aici. Concluzie, termen scurt, poate un pump în nivelul ăsta, până marți cred că vom corecta înainte de FOMC, ok? Bun. Hai să vedem dominanța. Niciodată n-am zis dacă scade, crește, asta ca să înțeleagă, mereu am avut o opinie și am dat o direcție pe fiecare live, ok? Pe fiecare live, bun, așa dau și de data asta. 64,9 aici pentru dominanța care tot stă în regiunea asta de aici, n-avem niciun relief de la Jerome Powell, asta a făcut dominanța în ultimii 2 ani de zile, doar a urcat, cu ceva corecții mai mici, cu o speranță aici de altcoin season care a venit undeva în decembrie, în rest absolut nimic de aici, de când a pus acest dublu subsol între septembrie 2022 și noiembrie 2022, restul este istorie, ăsta s-a dus din regiunea asta de aici undeva de la 39% unde era altcoin season-ul, s-a dus în Bitcoin season și a rămas în Bitcoin season și în continuare este în zona de Bitcoin season. Acum, dacă ne uităm unde ar putea avea rezistență în continuare asta, ia să ne uităm aici, ai putea avea regiunea asta undeva la 65-84, ai putea avea chiar mai jos aici unde e la 65%, asta ar putea fi prima regiune și ultima regiune desigur ar putea fi undeva aici, peste nivelul ăsta de 68% până în 69,3. Deci asta și-ar șterge cumva cu buretele tot altcoin pe care l-am văzut aici în 2021, ok? Cu toată mutarea asta pe care am văzut-o aici, a șterge cu buretele, cum și asta a fost ștearsă, după cum se poate observa, acest altcoin din 2017 a fost șters cu buretele aici de Bitcoin, imediat de dominanță, care s-a dus înapoi la 72, adică peste mutarea asta de aici din 2017. Asta nu înseamnă că n-a mai venit una, pare că și asta vrea să fie închisă înainte să mai vină și următoarea de aici, care din punctul meu de vedere va veni. Va veni, dar nu știu câți vor mai fi în piață în momentul când va veni și multe din top 100-200 vor crește destul de frumos în zona respectivă, ok? În momentul în care vom vedea acea corecție pe dominanță spre zonele astea de jos. Acum, pare că ești în zona superioară aici pentru dominanță și pare că nu mai are mult. Asta nu înseamnă că nu poți să stai aici o perioadă până când își face damblau în zonele astea și până când politica monetară devine mai nerestrictivă și lucrurile cumva se îndreaptă și oamenii se îndreaptă din punct de vedere psihologic mai pe partea de risc, adică să-și asume mai mult risc în aceste piețe și cumva macro se mai echilibrează un pic, că am trăit într-o nebunie din 2020 până în 2025 acum. Ne facem și la ETH imediat, ai puțină răbdare că următorul este ETH. Și dacă ne uităm aici, ETH a ținut mai bine, poate chiar și decât Bitcoin. Să vedem ce corecție are Bitcoin azi, un pic mai mult sau nu, în același ritm. Hai să ne uităm la ETH BTC, că asta ne va spune. ETH BTC, da, uite, a ținut mai bine. A ținut mai bine și ETH BTC în continuare arată binișor aici pentru o reluare a 0022 sau măcar o țintă, măcar atinge regiunea asta 0022 aici.
Dacă ne uităm pe daily, ok, cam asta. Hai să ne uităm la EMA un pic la ETH BTC. Arată bine, seamănă cu ETH USD aici, cumva îți încearcă un bottom range ăsta care de obicei duce la un pump în nivelurile astea. Așteptați-vă ETH să performeze un pic mai bine în perioada viitoare, nu numai față de Bitcoin, dar și de restul altcoin-urilor, după cum arată în momentan, și ne uităm imediat și la ETHD, care e foarte important și la dominanța ETH, care pregătește ceva. De ce? Vine Pectra, vine upgrade-ul Pectra tot săptămâna viitoare, că am ajuns și la asta, o să punem cumva în specialul ăla în care vom vedea cu Jerome Powell, o să punem și o mică analiză despre Pectra acolo, deoarece este important, e important și pentru ETH Layer 1, dar e important și pentru Layer 2-uri, în aceeași zi cu FOMC-ul miercuri. Deci miercuri este o zi de neratat din punctul meu de vedere pentru iubitorii de investiții, pentru iubitorii de criptomonede, e foarte, foarte important. Până miercuri, desigur, vom vedea și cine va fi în turul 2. Cine va fi în turul 2? Va răzbi la un moment dat, îl vom vedea pe domnul Antonescu, îl vom vedea îl vom vedea pe Nicu Jordan. Rămâne de văzut, vom analiza. Eu v-am zis ce cred, ok? Bun. Dar uităm aici, arată bine. ETH BTC probabil în nivelurile astea superioare, 2.2, 2.3, probabil vom vedea acolo. Vom face multe analize în continuare aici. Mergem pe ETH USD, pe Coinbase, exact aici. În continuare acest grafic arată bine, chiar poate dacă pe termen scurt are ceva probleme și ar putea corecta, dacă Bitcoin corectează nivelurile alea de jos, ar putea corecta și asta 1774, 1796, depinde cât de deep este corecția pe BTC, dar ulterior mențin la fel ca pe Bitcoin nivelurile superioare, adică Bitcoin 98.100.000 plus, iar ETH și 1957.2045 arată bine. Indiferent de ce se întâmplă pe termen scurt, dacă vedem asta, e posibil chiar și mai deep, depinde de Bitcoin aici, să faci din nou minim în urcare un pic la macro aici în nivelul ăsta, ai putea pica și sub 1757, să duci în 1681. E ok din punctul meu de vedere la macro, atâta timp când nu pici sub 1683. Ăsta e un nivel foarte, foarte important, care în trecut a fost rezistență, ok? Dar arată bine. Pe 4 ore peste toate EMR-urile, ceea ce este bine, pe daily aici încerci peste 9.21 EMA, ceea ce este excelent atâta timp cât ții 1753. E foarte important. Cumva ai venit rezistența la 55 EMA, linia verde pe care o vedem în cădere aici. E ok să stai între astea două o mică perioadă înainte să faci pasul spre 100 EMA, linia albastră, care momentan vine la 2130. Să-i mai dai un pic timp să vină și asta spre 2045 aici un pic sau măcar spre 2081. Cumva să învețe cu regiunea asta de aici și atunci putem vedea și urcarea respectivă. Dar bine, putem să vedem că RSI-ul cumva ar duce tendința de o mică corecție spre SMA 14, linia galbenă pe care o vedem aici la început de săptămână, dacă nu luni marți, dar e absolut ok din punctul ăsta de vedere. Dacă ne uităm aici la zona de stocastic, în continuare ăsta poate să șerpuiască aici o perioadă, dar pare că vrea să vină și ăsta în zona de jos, deci cumva duce în trendul ăla cu Bitcoin de o posibilă corecție la început de săptămână luni marți, ok, înainte de FOMC. Bine, weekly-ul în continuare bine aici pentru domnișoara ETH. Bine, ce vrei să vezi totuși? Închiderea măcar peste 1794-1800 și probabil o să o avem pentru această săptămână. Săptămâna viitoare probabil ceva volatilitate, dar ulterior eu cred că o să atacăm din nou 2000 plusul, care ar fi peste 9 EMA, 21 EMA vine undeva la 2300 în momentul de față, dar va fi în cădere spre 2175, 2200. În continuare, bine, volumele bune de capitulare aici pentru ETH destul de decent, asta nu înseamnă că nu mai poate să aibă ceva volatilitate negativă pe termen scurt. La nivel de weekly, la fel ca la Bitcoin, la care nu ne-am uitat la acest MACD, care e foarte important, mai ales pentru aceste criptomonede, foarte important la nivelurile macro. Dacă ne uităm aici pentru a avea un reversal destul de bun, vrei să vezi cumva că sellerii pe histogramă sunt în scădere și sunt de aproximativ 4 săptămâni, inclusiv săptămâna asta, cumva sellerii nu mai au presiunea pe care au avut-o aici, se poate observa, iar crossul ăsta va fi cel foarte, foarte important, cum a fost și ăsta, cum a fost și ăsta, cum a fost și cele din trecut de aici. Ce nu vrem să vedem e un caz în care am văzut aici 2022, dar ai vrut să faci crossul după ce sellerii nu au mai fost în control, ai încercat să faci crossul aici, n-ai reușit, ok, cumva, să duceau lucrurile spre bine și apoi ai văzut asta, dar aici
Știi foarte bine că au fost mai multe cazuri pentru care s-a întâmplat chestia asta de aici, ok? Deci vrem să vedem cross-ul, vrem să vedem aici că ăsta reușește să facă asta. Bitcoin-ul și el arată bine, chiar că nu ne-am uitat, arată destul de bine pe partea asta. De asta la nivel median și macro rămân în continuare taur aici în ceea ce privește și Bitcoin și ETH pentru mai sus. La nivelurile mici, cred că vom mai corecta la începutul săptămânii viitoare, ok? Vrei să testeze BTC 68K și dacă da, în ce scenariu sau de ce nu crezi? Ajungem și la asta, ne uităm și la asta. E posibil orice, știm foarte bine în piețele financiare, oricine vă zice altcineva vrea să vă vândă gogoși. E posibil orice. Acum, dacă vorbim de o probabilitate ca asta să vină să testeze regiunea de 68.000 care e undeva aici, momentan nu este pentru tauri. A zice 30% în materie de probabilitate în momentul de față. Ce trebuie să întâmple ca să putem vedea 68%? Ce trebuie să vezi? Trebuie să vezi în primă fază sub 88.000 și crezi probabilitățile. Bam, ai picat sub 88.000, la weekly ai crescut probabilitatea. Dacă te îndrepți din nou sub 55 MA, din nou este bearish. Ăsta nu se va opri în 68.000. Ok? Nu se va opri în 68, se va duce sub 68, se va duce în 65, probabil se va duce în zona de 60. Dacă se întâmplă asta, adică dacă se întâmplă să piardă 88.000 și să retesteze 77, probabil ăsta va veni în range-ul ăsta de aici. Momentan probabilitatea nu e pentru asta, ok? Nu e pentru asta momentan aici, pentru a testa regiunea asta, cum n-a fost nici aici, vă ziceam că nu e improbabil ca Bitcoin să vină să testeze regiunea asta de aici, când știți foarte bine că 80% din Twitter, YouTube, vă zicea că vom testa 66, 65, 60 de mii, ulterior zicându-vă că au prins subsolul. Dacă țineți minte acum, că vă uitați pe Twitter, am prins subsolul. Unii ziceau și lui Sailor să vândă. Vinde Sailor că vine Bitcoin și te lichidează. Ăștia își arată cât de pro sunt. Adică vă puteți consulta și voi, dacă nu mă credeți pe mine, cu AI-ul. Dacă vreți să vedeți unde poate să fie, să zicem, lichidat Sailor. Păi Sailor ar putea fi lichidat spre zona de $5.000. Adică dacă cumva Bitcoin ajunge acolo, ar putea avea probleme din punct de vedere al unei lichidări. Desigur, el va avea probleme. Dacă Bitcoin pică sub 20.000, board-ul va avea probleme. Cu board-ul de la MicroStrategy. Iar MicroStrategy va pica foarte, foarte puternic în momentul ăla. Ok? Asta nu înseamnă că sunt forțați să lichideze poziția de Bitcoin. Asta ca să înțelegeți. Board-ul îl poate forța într-o anumită măsură să lichideze din poziția respectivă dacă ei consideră și botează toți că e momentul să facă asta pentru a nu nenoroci compania MicroStrategy. Ok? Deci aveți grijă la ce vă uitați și la ce frică vă băgați în vene pe internet, că nu este chiar așa, ok? Nu este chiar așa absolut deloc, iar Sailor poate acumula Bitcoin dacă scade, acum ați văzut că vrea să strângă 88 de miliarde să cumpere Bitcoin. Deci mare capital, Bun, deci asta. Momentan probabilitățile nu sunt pentru tauri, ele pot crește numai în momentul în care pii sub 88.000. Atunci da, n-aș vrea să văd retestul aici. Deci istoric, ai văzut aici retest în regiunea asta, aici ne-am ținut resuflare în range-ul ăsta, aici am rămas bullish, țineți minte, pe toată durata acestui lateral, vă ziceam, mergem la 100.000 în regiunea asta, deci ăsta este targetul, inclusiv aici. Eu nu știu genul care se schimbă după cum bate vântul, inclusiv aici, am avut opinia la 85.000, că vedem prima dată 96-98.000, mai țineți minte, Bitcoin a testat zona asta, bă, ziceam, eu rămân la aceeași teoria că vom vedea bottom 13-15 aprilie și vom merge în sus. Acum, pot să am dreptate, pot să greșesc. Da, clar că pot să greșesc. Adică nu dintre aia care zic, domnule, v-am zis eu exact că știu ce se întâmplă și unde mergem și ce facem și ce dregem. De ce fac ăștia pe internet asta? Păi asta place la masele de oameni. Aici asta le place. Le place să vadă că unul are dreptate non-stop sau unul greșește non-stop. Adică le place mania asta cumva să creadă că ăla știe, face, drege, are dreptate mereu. Poți să ai teorii, poți să ai dreptate, poți să spui banii pe teoriile respective, dar mai mult de atât nu poți să faci. Poți să ai dreptate 70%, adică sunt oameni care au dreptate 70%, 60%, unii care au dreptate doar 10%, adică da, asta pot să înțeleg, dar să-mi zică cineva, băi, eu am dreptate 100%, pleacă de aici că nu vinzi tu gogoșar la grădinar, ok, bun. Vorbim de Sailor, ăla are capital, dar noi de 4 ani încă așteptăm reversul. Da, are capital, noi suntem niște gândăcei pe lângă Michael Saylor, desigur, pentru că noi nu putem împrumuta bani versus compania noastră, că poate n-avem mulți dintre noi ce companie. Bun.
Așa e, pentru retail întotdeauna este mai greu și așa e întotdeauna. Asta nu înseamnă că retailul nu poate să scoate și ei bani din aceste piețe financiare. Ba da, dar nu toți. Știm foarte bine că nu așa merge treaba. Ia să vedem ce se mai întâmplă aici, dacă se mai întâmplă ceva. Ia, stai să vedem. Bun. Am trimit niște oameni bani pe Revolut pentru că am pus un pariu cu mai mulți oameni în legătură cu Victor Ponta. Deci am pus un pariu în legătură cu Victor Ponta, pariul fiind că Victor Ponta va lua peste 10%. Sunt bogat, vin banii pe Revolut, Victor Ponta pare că e la 15, sperăm să nu pice să trimit banii înapoi. Dar da, niște pariuri de astea așa, de frumusețe, nu vă gândiți la sume mari, câteodată și pe, nu știu, o mâncare, o cină, o ceva, adică nu altceva, nu vă gândiți la altceva, ok? Bun. Salutare, mult respect, Roy Pro, voturile în timp real, site oficial. Mai am un pariu acum cu CryptoAce, tot așa, un pariu amical. Am mai avut unul pe care desigur l-a pierdut, că Rapidul, eu am zis că prinde play-off-ul, el a zis că nu prinde play-off-ul, ok, a prins play-off-ul, bun, și acum mai am un pariu că asta era înainte de meciul în care Rapid a bătut pe Craiova, un pariu că Rapidul prinde locul 4, minim, poate prinde și 3 și 2 și tot așa, plus ăla cu Bitcoin pe care deja l-a plătit, că el a zis că se duce prima fază la 72 și a fost aproape, a fost 74, cineva m-a salvat, cineva a pus niște biduri acolo la 70 la 74-75, bun, și s-a dus în 76, bun, în 96. Bun, Daniel Niță, facem DCA pe Simion, zice aici cineva. Fă DCA pe Simion dacă vrei. Hai cu piața, că toți săraci rămânem, zice Mihaela Milea. Ajungem și la piață, suntem deja în piață. Bun, Vivre este aici, intru mereu să dau like și vizualizare. Mersi, Vivre, apreciez. Dacă vă place și vreți să duceți acest live puternic, să fie unul dezvoltat foarte, foarte puternic, imediat mergem aici și ne uităm. Aveți butonul de like pentru al treilea live, îl puteți găsi aici, butonul de like în zona de descriere, dacă îl puteți vedea. Aici, desigur, aveți și partea asta de danielniță.ro, aveți și zona de shop, dar aveți și Danielniță dashboard. Aici la shop aveți reducere 10% cu Daniel 10. Aveți XFIU, care este sponsorul acestui canal, puteți să vedeți aici. XFIU este un exchange de cripto românesc, puteți vedeți mega discount, 72% vă puteți răzgândi după prima lună la NordVPN, tot aici. Acțiuni ETF-uri pe eToro, portofele reci, Trezor, Ledger, toate cele le găsiți aici. Desigur găsiți și Discord-ul gratis aici în zona de descriere. Desigur 25% reducere în prima lună în Patreon, puteți să găsiți aici toate portofoliile mele, toate anunțate în timp real, toate tranzacțiile, tot. Bun, azi dacă se mai întâmplă ceva, îmi ziceți voi pe chat că eu nu pot să țin pasul cu tot ce se întâmplă aici la nivel de politic. Bun, Simion 33.1, Crin Antonescu 22. Bun, Ponta locul 4, 14,7, la Sconi locul 5 cu 4,4 momentan. Vedem, da. Ponta nu cred că urcă, nu prea are cum să urce spre nivelul ăla de locul 2, mai greu. Bun, mai departe. Bun. Cum îl faci tu pe Ei să piardă bani, nu mai pune pariu cu el? Eu vreau, el vrea. Eu propun, el vrea. Eu plec mereu în spate, la fel ca și cu pariul ăsta pe care l-am pus acum cu Rapid. Plec în spate, ca să știți. Bun. Seara bună, eu te ascult de la început în căști că am încălcat. Acum sunt 100% pe live. Cristina, bine ai venit 100% pe live. Scuze pentru greșeală, am tăstat repede, n-am văzut ce ai zis Adrian. Am vrut să mă uit poate un pic mai târziu să vedem. Între timp, hai să mergem să vedem ce se întâmplă cu piețele. Cu piețele. 95.613 pentru BTC, un pic strâmtorat aici la final de săptămână. Cineva îl strânge, uite, pe One Hour ar putea veni 95.3. Da, rămân în continuare bearish la începutul săptămânii, dar bullish la median, adică la median cred că merge mai sus. Bun. Bun. Hai să mergem mai departe. UST.de, să nu ținem live-ul ăsta extrem de lung, îl ținem un pic mai scurt, nu? Dacă putem, dar trecem la analize și facem din ce în ce mai multe analize, deoarece la politică am văzut, am fost pe traiectorie de la începutul live-ului cu 5 minute, 10 minute înainte, v-am zis exit poll-urile înainte să vi le dea ceilalți.
Bun, mai departe, dacă ne uităm aici la USDT.D, vedem nivelul ăsta de 5.2, nivel relevant, sperăm să nu urce spre nivelul respectiv, să nu urce peste, dar și ăsta ne confirmă, vedem aici, ne confirmă că e posibil să aibă o urcare la începutul săptămânii, pare că vrea, hop, vezi, îți face aici cumva un bottom în regiunea asta și ar vrea o încercare în range-ul ăsta de aici, poate, undeva la 5.29, 5.3, nivelul ăsta de aici, din nou ți arată că pare că ar vrea. Bun. Deci asta pe UST.de. Hai vedem și Total 3-ul un pic aici, vedem ce se întâmplă la Total 3, mai vedem ce zice și Buffett. Vedem ce zice Buffett, Warren Buffett, preferatul nostru Warren Buffett, care stă pe cash, moare pe cash, îl îngroapă ăștia într-un sicriu cu cash, îi face numai aur, îi face pe sicri aur. Acum nu știm dacă ăsta va trăi mai mult decât Ion Iliescu, care a mai prins încă o alegere. Deci Ion Iliescu a prins și alegerea din decembrie, noiembrie, a prins și alegerea de acum din mai, prinde alegeri peste alegeri, nu știu câți ani mai are, 100 cred că ar trebui să aibă Ion Iliescu în momentul de față. Bun. Dacă iese Antonescu în turul 2, ne merităm să... Păi stai mă, că Antonescu nu cred că prinde dimineața. Aveți puțină răbdare. Dacă prinde, aș fi șocat și zic că am greșit, dar aș fi șocat dacă Antonescu ar prinde dimineața. Bun, mergem mai departe. Dacă ne uităm aici la Total 3, vedem 803 miliarde pentru Total 3, dacă ne uităm aici, în continuare decent, același lucru ce am văzut aici în regiunea asta între martie și august, pare că vedem aici între zona de decembrie și regiunea asta de aici de aprilie, un pic mai scurt momentan, ai mai putea avea încă ceva probleme înainte, poate să evadezi spre zonele superioare, dar la nivel de trend, inclusiv pentru altcoinuri, nu e atât de rău pe cât pare, cu toate că pare rău, adică câteodată zici că îți pleacă pământul de sub picioare, dar totuși pare că nu e atât de rău în ceea ce privește Total 3-ul la nivel de altcoinuri aici, după reacumularea asta, această formațiune foarte, foarte bullish aici, bull flag cum vrei să-i zici, un nou bull flag aici cum vrei să-i zici, arată bine. Pare o chestiune de timp aici când astăzi se vor tranzacționa mai sus acest Total 3 și atunci vom vedea urcări și pe zona de altcoins. Bun, mergem mai departe. Ce mai vedem aici? QNT-ul care în continuare stă binișor, undeva la $87. Probabil ăsta va veni înapoi la 147 mai devreme sau mai târziu, după ce din nou a intrat în zona asta de acumulare între 85 și regiunea de 47. Destul de simplist. Aici o să luăm și analize de pe chat imediat. ETH, ziceam de ETHD. Da, din nou ETHD foarte decent aici, din nivelul ăsta. După ce a picat în cap de la 18 până în regiunea de 7, pare că regina vrea să-și ia înapoi din aceste procentaje de aici. Probabil ETH va conduce piața în perioada viitoare, poate pe luna mai, luna iunie, probabil va conduce un pic piața. Dacă ne uităm aici, ai regiunea asta de 8.36 care ar putea fi un prim target aici pentru asta. Deci cumva așteptați-vă la ETH să performeze mai bine decât restul altcoin-urilor în perioada viitoare, cel puțin apropiată aici. Solana, putem să vedem că se ține la 146 în continuare, pare că vând ea de la Pump Fund destul de multă Solana aici, arată un pic bearish, probabil înapoi spre 136 după cum arată momentan. Sol ETH, dacă vreți altcoin season asta trebuie să pice, nu să urce. Deci fără ăsta să pice spre nivelurile astea de jos, nu putem pupa altcoin season. Fără ETH și BTC să urce, nu putem pupa altcoin season. Dacă urcă Solana, urcă doar Solana și atât. Și n-ai vrea neapărat să se întâmple asta, deoarece înseamnă că iarăși nu vedem niciun fel de urcare pe restul pieței. Pare că ăsta e din nou la o zonă de suport, asta de aici de la 0.87. Momentan în continuare arată bine Solana versus ETH, pică sub nivelul ăsta, atunci putem vedea spațiu de manevră până în regiunea de 0.053. Sub 0.053, atunci papa la revedere, poți să-i pui pirostria, crucea, ce vrei să-i zici, și Sol ETH probabil se va întoarce aici. Se va întoarce aici, ok? Dar momentan încă arată bine, încă se menține destul de bine ETH și în continuare destul de slăbuț. Destul de slăbuț pe acest ciclu de piață, destul de slăbuț, ok? Bun. Dacă iese Bolojan, mă mut din România. Păi cum să iasă mă Bolojan? Totul arată bine, deci mergem la 0, așa se pare, de multe ori se întâmplă așa în cripto, sperăm de data asta să nu fie la fel, Viscone Barbarossa. Bun. Deci am făcut și Sol ETH și KSPR-ul pare că am încercat un bounce aici în nivelul ăsta, imediat rejectat, PTSD mare din partea pieței. Pare că se va întoarce ulterior în nivelul ăsta de aici, undeva la 0.014, mai am ceva KSPR pe acolo, pe undeva prin portofoliu. Deci concluzia e că ETH ar putea conduce în perioada viitoare după cum arată piața, iar altcoin-urile, multe dintre ele nu arată prea grozav. Hai să vedem aici
la cele care n-arată. Dimension, de exemplu, care, uite-te la Dimension aici pe 4 ore. Mamă, zici că nu există biduri aici. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Asta ar fi a 11-a candelă pe Dimension aici, în ceea ce privește pe 4 ore, în care n-a avut biduri, adică de la buyeri. Aici. Numai selleri, desigur pe durata weekendului, în care pe durata weekendului nu prea ai multă lichiditate, dar și ăsta pare că ar putea veni într-un nivel de suport care ar fi undeva în 0.27. Dacă ne uităm la un daily, din nou pare că se îndreaptă în regiunea de jos, ar putea găsi un suport aici și ulterior testa zonele superioare ăsta, dar nu o să fie un subsol ușor. Dacă pică sub nivelul ăsta de aici, îți faci cruce cu 3 mâini, sunt 19 cenți, nu știu unde se oprește acest Dimension. Bun, ce mai avem pe aici interesant, Manta, că mai am ceva, Manta mai are. Nu mă grăbesc la DCA pe Manta, deoarece mai are nivelul de 16 până nivelul de 5 cenți, mai are până ajunge aici și poate să-ți arate că ăsta poate nu e încă aproape de zona aia de bottom. Acum poate să mă contrazică, dacă face asta și reia nivelul de 26, atunci ai target în nivelurile astea până în 1.32, poate chiar mai sus pentru Manta, dar trebuie cumva să mă contrazică aici la aceste zone în care ai pus numai maxime în scădere pentru Manta. Teta, din nou în nivelurile de jos de aici, e posibil să mai au o poziție la un moment dat în Teta, dacă pică sub nivelul ăsta de aici de 0.56 și coboară spre un 0.39, adică nivelul ăsta de aici, probabil o să mai au o poziție pentru a vedea ulterior ce se întâmplă mai departe pentru Teta de aici. Seller nu prea are, asta poate să fie cumva într-un spectru cât de cât posibil după buy-urile astea destul de bune, dar vrei să vezi ceva buy-uri venite din zonele astea de jos de aici, uitate de lume și de toată lumea. Bun, mai departe e-gold. Hai să ne uităm un pic la e-gold. Mergem și la analize, dacă ați lăsat super chat-uri, imediat ne uităm la ele. E-goldul, la fel ca celelalte, pare că toate au aceeași market maker. Dacă te uiți aici 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pare că pe Binance nu mai există lichiditate pe durata weekendului aici, adică pare că nu mai au market makeri, pur și simplu, dacă te uiți, cine vrea să vândă, nu mai au niciun fel de lichiditate, mai ales în valoarea asta versus USDT, e rupere majoră. Pentru e-gold e foarte, foarte bine să ține nivelul ăsta de aici de 14.9. 14.9 este foarte important pentru a putea ulterior vedea 22 aici. În continuare pare decent atât timp cât ține nivelul ăsta, ai încercat un pic aici, dar n-ai reușit. Pare că majoritatea de pe Binance momentan în partea de cu USDT nu mai au lichiditate. Dacă mergem la EMA-uri pe timeframe-urile de daily, putem să dăm 21 EMA care vine în 16.25. Bun. Mai departe. Fetch-ul 0.65 aici pentru Fetch. 0.65 pentru Fetch. S-a lovit de rezistența pe care am delimitat-o foarte, foarte bine la 78 de cenți. Atât mic când urcă peste nivelul ăsta, în continuare ăsta poate să aibă o incursiune în nivelul ăsta de aici, între 28 și 17, unde voi mai adăuga cu lichiditatea pe care o mai am rămas pentru Fetch aici, în nivelul ăsta. Aici ar avea o corecție destul de mare, dar similară cu cazurile precedente, 95% ar avea în corecție din top, cum a avut probabil aici, în zona asta de bear, în care a avut minus 95% din 2021 până în 2022 noiembrie. Aici a avut doar un minus 89%, deci nu ești departe, zice, de formarea unui bottom aici în ceea ce privește Fetch. Dar posibil să mai ai o mică incursiune aici, mai ales că începutul de săptămână poate să fie un pic greoi aici pentru piață. Important pentru asta, dacă ăsta e o zonă de bottom, foarte, foarte important să ține nivelul de 62 de cenți aici pentru a putea urca după. Bullish pe ăsta voi fi peste 78-80 de cenți. Aici atunci da, probabil ăsta va lua zonele superioare, va veni până în range-urile astea de aici de sus 1.53. Vreau să mă uit un pic la zonele de RSI și toate cele la asta. Imediat ne uităm la RSI. RSI-ul în zona de jos da un pic corectiv. Cumva acest MACD îți încearcă un cross de aici, dar prețul cumva a dat foarte multă putere ca să ajungă în zona asta de 78 de cenți. Putea să fie mult mai sus după ce vedem aici zona asta de cross. Totuși ești la un mic cross aici, e foarte important ca asta să nu fie un fake out la nivel de cross pe MACD. Dacă ăsta reușește cross-ul și urcăm peste 78, ăsta probabil se va întoarce în zone superioare, gen 1.6, poate chiar 2, rămâne de văzut și va fi o mutare destul de rapidă imediat după pentru Fetch. La momentan
Pare că mai repede ar corecta în primă fază, dacă te uiți la RSI-ul pe daily, pare că ar continua corecția aici pe timeframe-urile mici, minim până nivelul de 61 de cenți la început de săptămână și vedem acolo. TIA în continuare slabă, 2.36 aici, orice reacție spre 55 EMA este rejectată, se poate observa și aici, și aici, și aici. Nu mai mă ating de ea până când o văd sub nivelul de 1.89, 1.2, 1.3, regiunea asta de aici ar mai fi relevante pentru asta. Când ne uităm din top, ai avea minus 88%, aici ai avea minus 95, ceva care la criptomonede place. Acest minus 95% pentru regiunile de reversal, mai puternic cum ai văzut în cazul Fetch, după ce a picat 95%, ți-a făcut all-time high imediat după. Nu zic că mai are mult până la un subsol această TIA, cel mai probabil, dar ar mai putea avea o mică incursiune aici, având în vedere că RSI încă n-a atins nivelurile astea. Mai putea avea o încă incursiune în zona de jos până când poate forma aici un bottom. Încearcă aici ceva similar cu ce ai văzut în regiunea asta, undeva în 2024, pare că încearcă ceva similar aici pentru TIA. Arată binișor, dar o incursiune ar mai putea avea în range-ul ăsta aici, iar weekly-ul ăsta este fenomenal de slab. Adică este un engulfing bearish aici, sub nivelul ăsta de 2.52. De obicei asta se duce măcar până în regiunea de 2 sau un pic sub 2 înainte de redresare. Deci arată bearish momentan. Acum ce vrei să facă ăsta? Vrei să reia undeva la 2.95, 3 pe care l-a testat aici și n-a putut să-l țină. A testat 3, n-a putut să țină, ține minte că de aici era un target 3, n-a putut să-l țină, din nou vrei să reai 3 ca să poți să duci 4.38, care ăsta ar putea fi nivelul de schimbare de trend de aici. Un trend care este descrescător de aici din luna februarie 2024, un an și ceva. Un an și ceva, oriunde ai fi cumpărat această Celestia, ai fi fost pe minus exact. În afară de acest bottom, dacă ai fi cumpărat aici, ai fost pe plus la nivelul de 2.19, 2.2, singura zonă. Singura zonă în care ai fi cumpărat ea și ai fost pe plus este asta. În rest, de aici de oriunde ai fost pe minus, ok, în momentul de față. Bun, hai să vedem dacă e ceva super chat, dacă nu ne uităm pe chat și luăm întrebări de pe chat imediat și mai facem ceva analize. Și ne mai uităm să vedem dacă la exit poll s-a mai întâmplat ceva. Bun, hai să luăm de la început. Andreas Drago, bine avem în categoria membrilor. Adelin Manolache zice aici: urăsc charturile, salutare tuturor. Urăsc charturile, care charturi? Alea care scad, presupun? Bun. Adi zice: vreau o analiză, te rog, pe usual. Mi-am făcut o acumulare mai agresivă în zona de 0.11, 0.12. Vezi să într-o zonă mai jos. Să vedem usual, să vedem ce se întâmplă pe usual și apoi revenim, mergem și la alte analize, usual USD. Mergem și la bursa americană să vedem ce se întâmplă. Usual pe Binance zici că se duce la 0, după cum arată momentan. Să vedem dacă mai e alt grafic la care ne putem uita. Un usual, ăsta, ia. O, arată similar, a zice. Arată similar. Partea bună e că da, ăsta poate să fie un bottom aici. Îți vine să crezi, să nu crezi, e posibil să acumulezi în bottom aici. Acest usual, după cum arată, vedem cât a picat din top. Dacă ne uităm de aici, undeva minus 93%, aproape de acel minus 95 critic. RSI arată binișor. Stocasticul arată, stocasticul arată binișor. MACD-ul, hai să ne uităm un pic la MACD pe daily, un pic slăbuț. Un pic slăbuț pe daily. La weekly în continuare nu poți să faci caz de un bottom, dar daily o arată binișor aici. Ți-a încercat de mai multe ori regiunea asta de 11 și n-a putut să spargă regiunea asta. De obicei, aceste setup-uri se transformă măcar în pump în regiunile superioare înapoi. Adică în range-urile astea de aici. Chiar dacă ăsta nu-i bottom, măcar ai putea vedea un pump în range-urile astea, adică 17-21 pe probabilități aici din regiunea asta. Că ăsta Borm ar putea face asta și face asta, da. Asta clar, dar zona de take profit dacă ai acumulat aici, din punctul meu de vedere, pentru mine personal ar fi 17-21 și apoi aș avea regiunea de 25, unde aș vrea măcar să-mi scot ce am investit aici, apoi restul aș lăsa. Cine știe, poate asta chiar face reversare normală din zona asta, vine un alt coincident și prins poate chiar regiunea de 59, poate chiar $1 aici în zona superioară. Dar pare, asta vrei să vezi aici pentru un bottom, vrei să vezi o corecție mare și vrei să vezi lateral ca să poți să schimbe măcar trendul pe termen scurt. Binișor acest usual trebuie pus un pic pe radar, deoarece arată binișor pentru un reversal, mai ales în regiunea asta superioară de aici, acest usual. Nu știu dacă vin ceva știri sau ce a făcut aici, dar pare că da. Nu știu la volume, să ne uităm un pic la volume, să vedem ce se întâmplă pe volume, mergem pe Binance, vedem la volume. Pe Binance pe weekend e moarte curată la volume, dar și pe alte exchange-uri la fel, e moarte pe volume. Bun.
Pe volume, ai avut aici în bottom ăsta bun, ai avut aici în bottom ăsta bun, aici un pic slăbuț la nivel de volum aici. Totuși ai măcar volume în zona asta de bottom, ceea ce din nou te aduce cu gândul că da, ulterior probabil să vezi înapoi range-urile astea superioare. Bun, mergem mai departe. Deci usual decent, chiar dacă a picat foarte mult decent. Vezi să testeze pe G68, am răspuns la asta. Salutare tuturor, mult respect. Mersi Ionuț Alexandru Cernat, apreciezi. Bun. RoEP, voturile în timp real, site oficial. RoAEP, ok. Ne uităm, prezență roaep.ro. Ia să vedem. Prezență la urne, 53%, înscriși, ok, votanți pe listele permanente, suplimentare, total votanți, ok, da, putem să vedem aici. Ok, putem să vedem aici pe ăsta, dar unde ne arată? Ok, asta ne arată prezența la urne, statistici, asta e România în străinătate, prezența la urne. Prezența la urne în străinătate nu ne arată, ba da, număr pe listele suplimentare 962 din prezența la urne nu ne zice. Aici, momentan. Dar ăștia n-au, nu știu, exit poll-uri sau ceva. Nu știu. Am reprezentat turul 1. Ok. Nu văd. Nu văd. Dau statistici aici. Femei, bărbați. Ok, am înțeles. Rezultate, ia. Rezultate. Uite, au rezultate aici. Simion. Voturi. În curs. Bun. Simion zice procent 42%. 42% Simion, voturi 885.000, poate momentan, din 37% voturi probabil e în curs de verificare momentan aici. George Crin, Laurențiu Antonescu, îl vedem aici, Nicușor Dan, îl vedem la 14%, dar probabil nu s-au dat toate, adică nu sunt toate aici, bun, nu sunt toate voturile aici, bun. Momentan e în proces de verificare. Bun, mergem mai departe, ne întoarcem, că mai avem aici de analizat. Bun, hai să ne uităm la Arbitrum dacă moare sau nu moare sau se întoarce spre $2 la un moment dat în timp și chiar facem niște bani cu acest Arbitrum sau pierdem casa. Ia să ne uităm. Momentan încearcă un bottom aici în zona asta. Ce-mi place la Arbitrum ar trebui să știți deja. Volumele are, spre deosebire de altele, ăsta are ceva volume aici. Dacă ne uităm din top, cât a picat, ia să ne uităm de aici, din top, ia. Din topul ăsta în care toată lumea vrea să-l cumpere, a picat 89%. Aici ar avea 91%, 95% ar veni în 11 cenți. În 11 cenți o să marcăm această zonă. Această zonă, eu zic, inclusiv de aici, din nivelul ăsta de 19, 20, 24, de unde a avut bottom, ar putea fi o zonă relevantă pentru cei care au răbdare pentru asta, să-ți acumuleze regiunea asta și ulterior probabil va testa aici. Va testa aici în regiunea asta și apoi vedem dacă poate să facă asta cu o încercare în regiunea spre all-time high la un moment dat în timp. Volumele se acolo, oamenii cumva acumulează asta sau balenele mai acumulează această criptomonedă, pare cât de cât decent pentru o zonă de bottom. Unde o să mai scad prețul mediu? Sub 20 de cenți, asta este clar, 19-20 și apoi regiunea de 11. Asta e ultima zonă în care m-aș atinge de acest arbitru aici, pentru măcar avea un raliu în zonele astea superioare pe care eu cred că îl va avea. Dacă ne uităm la Arbitrum, la nivel de RSI, a avut aici urcare în noiembrie, n-a putut să o mențină. Acum pare că ar mai putea corecta un pic în zona de jos înainte să-ți facă o nouă urcare spre zona asta de aici cu un RSI poate în 57. Care vedem dacă această mutare va duce la un all-time high sau nu. Nici nu trebuie să fie peste mutarea de asta de aici ca să se aducă spre zona de all-time high. Uităm la stocastic, din nou în zona de jos, poate să șerpuiască aici o perioadă, ulterior cel mai probabil va veni înapoi în zonele astea superioare. Asta e zonă de acumulare, asta a fost zonă de acumulare, asta a fost zonă de acumulare. Ești în continuare într-o zonă de acumulare dacă ai răbdare pe acest arbitrum, iar cumva sellerii, da, poți să zici cumva că nu mai au aceeași forță, nu mai au aceeași putere aici. Sellerii se poate observa, iar ești aproape de un cross. Asta nu înseamnă că acest cross nu poți facă asta înainte să facă crossul real spre zona superioară. Semi-bottom aici, nu ești departe la arbitrum, semi-bottom în ceea ce privește acest arbitrum. Bun,
Mai departe, mai avem ceva? Nu, ne întoarcem pe chat. Bun, ne întoarcem pe chat. Deci, ținutul sequest nu e galben sau nu mai face parte din România? Nu știu, bun. Bun. Arbitrum deblochează în fiecare lună token, nu aveți voi bani cât pot debloca ăștia. Da, deblochează destul de mult, dar și alte monede, inclusiv Solana. Nu e vorba doar de deblocări, e vorba și de sentiment, e și vorba dacă acea monedă este folosită și cine o deține în mare parte. De 4 ani numai zone de acumulare tot avem. Exact, o să ajungem cu barba până la podea. Numai zone de acumulare. Bă, am avut și de vândut, că am și vândut în decembrie câteva criptomonede, inclusiv Bitcoin, inclusiv altele, dar na, la un moment dat o să vină și zona de urcare, în care să ai și zona de distribuție, nu? Mai devreme sau mai târziu. Pentru toate? Nu pentru toate, că nu toate o să poată să urce înapoi peste all-time high. Măcar dacă din portofoliul meu de bază în materie de altcoin urcă 4 peste all-time high, eu sunt fericit până la pământ. Bun. Hype, să nu uiți, te rog de el. Da, hai să ne uităm la hype. Cel mai important e să urce ETH peste all-time high, că acolo am baban. Bitcoin deja unde am avut baban a urcat peste all-time high, mă interesează și ETH să urce peste all-time high, că am ceva baban în el. De Arbitrum n-am atât de mult, dar n-ar fi rău să urce înapoi peste all-time high, că mi-ar face ceva bani dacă ar urca peste all-time high. Chiar și cu procentajele alea mai mici din portofoliu. Bun. Hyperliquid 2053, păcat de ăsta, că voiam să cumpăr sub 10, dar având în vedere că aici piața toată a corectat, ce puteam să iau? Am luat ETH și am luat altele, nu m-am concentrat pe hype. Dar dacă ar fi ceva din ciclul ăsta nou care ar fi interesant de analiză, ar fi acest hype. L-aș lua aici? Nu m-aș putea atinge aici, cum nu m-am atins nici de TIA în zonele de 19-20. Nu pot, chiar dacă se duce mai sus. Aia e. Din punct de vedere al riscului, nu mi se pare un risc decent. Aici ar fi 12, sub 10, nivelurile astea, cât de cât ar fi de risc, cât de cât mai scăzut aici, chiar dacă ăsta vine și face asta, aș putea face DCA până aici, nu e niciun fel de problemă. Dar aici ar fi un pic extrem să încep DCA de aici până în regiunea de 4 sau 2, adică ar fi destul de extrem din range-urile astea de aici, având în vedere că lichiditatea nu mai e atât de mare aici. Ăsta ar fi bine să facă asta și de aici să-ți înceapă raliul de fapt, adică să vină înapoi în regiunea de 11, 10, 9 și aici mă voi gândi din nou la ceva poziții în ceea ce privește hype. Problema e că momentan a corectat doar 72% aici, spre altele care corectează 95%, dar hype măcar vine pe partea aia de potențial. Bearish momentan. Doar ce s-a lovit rezistența asta de aici de mai multe ori de 21, se poate observa această rezistență cruntă de aici pentru hype și pare că nu poate să o țină. Eu zic că minim va testa nivelul ăsta de 19-18 în perioada viitoare, poate chiar și 17, adică cred că va reveni aici și cred că dacă ne uităm la... Da, tot asta zice și RSI, că vei corecta mai jos dacă te uiți și la daily, la fel și 4 ore, la fel. Dacă ne uităm la EMR, probabil vei vedea nivelul de 19-12. Bun, salut Link. Hai să ne uităm la Link. Link. Bun, atâta timp cât sunt războaie și vești de războaie, nu prea avem cale liberă. Nu doar războaiele sunt chestia, sunt și datele economice și Trump, sunt mai multe chestii care trebuie să așeze un pic. Chainlink, ok. Chainlink dețin un 13 ceva prețul mediu în momentul de față pentru Chainlink. Chainlink m-ar interesa doar sub linia asta albă, gen sub 9-8, sub regiunea asta de aici, până în range-ul de 5, aici m-ar mai interesa ceva Chainlink de acumulare, în caz că vine acolo. În rest, nu, aici nu m-aș arunca, cu toate că nu e departe de prețul meu mediu, dar momentan nu, doar ce lichiditatea este puțină. Nu sunt Warren Buffett, despre care o să vorbim la sfârșitul acestui live, un pic, să vedem ce a zis, nu sunt Sailor să pot să împrumut versus 15.000 de entități, doar Daniel Niță și lichiditatea câteodată e scăzută. Okay? Bun, am aici 9,75, asta ar fi regiunea. Acum, hai să vedem ce se întâmplă pe termen scurt. Termen scurt probabil va corecta aici. În nivelul de 13, după cum arată momentan. Noi și putem frame mici, același lucru zice 13, poate 12, 3, regiunea asta de aici probabil va fi atinsă încă o dată. Pentru asta e foarte important să reia nivelul de 16, nivelul ăsta de aici, ai urcat un pic spre el, n-ai putut să reiei nivelul ăsta, week-ul ăsta de aici din noiembrie 2024.
Nu poți să menții, ai încercat aici în martie un pic, n-ai putut, nu poți să menții nivelul ăsta deloc ca suport aici în ceea ce privește Chainlink. La macro în continuare arată destul de juicy aici acest Chainlink și ulterior probabil va răzbi spre zonele superioare, dar pare că mai durează un pic, iar volumele trebuie să revină un pic mai bine aici. RSI-ul corectează și el din zonele astea. Nimic relevant, pare că vrea să mai stea un pic în zonele astea de jos. MACD-ul din nou e cel care arată binișor, dar n-a făcut încă cross-ul, rămâne sub observații. Concluzia, termen scurt, bearish, termen median rămâne de văzut, probabil neutru bullish, iar termen lung bullish în ceea ce privește link. Termen lung, gen 2 ani de zile, termen scurt în săptămâna viitoare, luna asta, termen median în următoarele 3-6 luni, probabil tot median bullish, tot neutru bullish în ceea ce privește link. Bun, mai vine altcoin season sau ajungem la faliment? Eu zic că vine, Adrian C. Vedem cine ajunge acolo în momentul când vine. Eu zic că vine. Eu zic că istoria se va repeta cât de cât similar, dar pe o altă durată de timp față de trecut. Etena, bearish. Etena bearish, nu mă ating aici de aia, n-a putut să mențină regiunea de 34 de cenți, a încercat aici rect, a venit aici, a găsit resență la 34 și acum din nou se îndreaptă spre nivelul de 26 pe care îl va atinge probabil săptămâna viitoare, care începe acum. Unde m-ar interesa sub 20 de cenți, sub 20 de cenți aș mai băga, dar ce vreau să fac prețul mediu spre 20 de cenți în ceea ce privește Etena, poate intră și în portofoliu de bază cu această ocazie, volumele cât de cât acolo, ulterior seller aș fi peste $1 din nou, atât ce va atinge din nou nivelurile astea de aici, voi fi din nou seller ușor, un 10-20% aici, un 10-20% aici, un 30% aici, ceva de genul ăsta, în materie de Etena, în nivelurile astea. Bun. Altceva. Zecheu nu poate să facă mare lucru. Odată că vine un update important aici, volumele sunt slabe, inclusiv pe Binance. Uite ce volume pe 4 ore, nici n-ai aproape. Dacă ne uităm pe timeframe-urile mai mici, a urcat iarăși peste 9.21 MI, iar n-a putut să mențină. Ce vreau să văd de la săptămâna viitoare? Vreau să văd putere înapoi în regiunea de 6 și apoi 9. Regiunea asta de aici, având în vedere că vine update-ul, e o probabilitate decentă ca să fost subsolul, retesteze regiunea asta și ulterior să testeze regiunea superioară. Bun, ce ar mai putea? Virtuals. Ok, hai să mergem un pic la zona asta de agenți. Ziceam Virtual 50 de cenți era decent. Regiunea aia, lichiditate n-am avut, n-am luat. Bun. Dacă ne uităm la Virtuals, la agenți. Bun, hai suntem la agenți. Unde e Virtuals? Ziceam zonele astea, că mai țineți minte la Virtuals. De aici, 89%, s-a dus un pic mai mult de 89%. Cât a fost? A fost 43 de cenți acest Virtuals. Deci ziceam de pe aici, țineți minte, era zona asta care era o zonă foarte speculativă, cea mai mult de trading, a făcut bounce prima dată undeva de la 1.37 până la 1.46, a picat, s-a dus în a doua zonă care are clockwork, ca un ceas elvețian, a făcut bounce din 51 de cenți până în 81, a picat și spre regiunea asta și de aici un reversal ciudățel, nesustenabil din punctul meu de vedere. De aici din 42 a făcut bounce până în 1.83, adică a pus aici un bounce destul de mare. A pus undeva la 338% aici doar în câteva săptămâni în ceea ce privește Virtuals. Ține? Eu nu cred. Cred că va corecta înapoi spre 1.23 în perioada viitoare, să ne uităm un pic aici. Undeva la 1.4 până în 1.13 probabil va veni și vedem atunci dacă, cine știe, poate îl ține și această zonă a fost o zonă de subsol și mai departe. Dar momentan sunt sceptic aici în ceea ce privește Virtuals din nivelul ăsta. A dat foarte multă energie pe oscilatori din regiunea asta de aici. Bine, și nu ar trebui să-ți faci neapărat problema atât timp cât ține 1.10. Sub 1.10, papa la revedere, probabil va retesta zonele de jos, mai are niște inegalități în zonele astea. Destul de decent, aș zice. Momentan, dar pe termen scurt, bearish. Dacă observăm, probabil regiunea asta de aici, pare că la începutul săptămânii vom corecta. AIXBT, hai să vedem ce a făcut AIXBT. Aici era o zonă primară, a testat zona asta 16, a făcut bounce, a picat sub ea și acum ești înapoi în regiunea asta 16-20. Și asta probabil va corecta undeva în 13 pentru AIXBT.
Aici 16, zona 1, a venit aici undeva 26, a făcut bounce în 59, ți-a picat în zona de jos de tot aici, care era o zonă interesantă. Undeva 14 n-am avut lichiditate, s-a întors înapoi în zona 1 aici, apoi corectează, probabil și ăsta va veni un pic mai sus, în regiunea asta de unde va corecta din nou, probabil înapoi în zona de jos. Ok? Acest AI16, AXBT, l-am făcut și pe ăsta, ce mai era pe aici? Cerebro, care s-a dus la 0, îți face o mică urcare. Vadar ăsta din nou din zona asta a avut o mega urcare de aici din regiunea 0049. Ce mai era pe aici? Taraxa asta 0031, îmi pare că și asta ar vrea să urce spre regiunea 0049. Orai sau Norai? Orai, ok, a venit în regiunea de 1.70, a făcut bounce, la rezistență probabil va corecta. Luna, asta a avut o corecție mare 0.05 și apoi urcare destul de frumoasă. Asta de pe Solana, Griffine, a corectat un pic mai slab reversal-ul aici, probabil se va întoarce înapoi în 0.053, probabil înapoi chiar în regiunea de 0.031. Pengu, da, Pengu interesant, hai să-l analizăm deoarece dețin ceva din zona de airdrops, n-am vândut, era o idee bună, deoarece airdrop a fost undeva pe aici, era o idee bună, dar n-arată rău. Vă ziceam, în materie de meme coin-uri așa mai cu interes ar fi acest Pengu, mai ales că a dat aproape înapoi de zonele astea de unde a plecat de pe Binance, de aici din regiunea asta de jos în 0.035 și acum apare că încearcă să țină nivelul ăsta de aici. Atâta timp cât ține nivelul de 0.092, ăsta probabil se va tranzacționa înapoi în regiunea de 0.026. Știu că pare un pic ciudat, dar e o probabilitate bună atâta timp cât ține nivelul ăsta. Time frame-urile mici totuși un pic dificile time frame-urile mici. Probabil iarăși va încerca să corecteze aici. Atâta timp cât ține nivelul ăsta, asta probabil se va tranzacționa în 2.6, poate chiar 3.9 nivelul ăsta superior și vedem după ce se întâmplă cu domnul Pengu. Încearcă un bottom aici și nu-mi place sellerii. Imediat a avut un buy aici puternic, imediat au venit sellerii. Aici, dar ceva, să zicem așa, din spectrul ăsta meu coin-uri care ar putea avea ceva de zis mai pe termen medial lung, un fel de Doge acolo, un fel de Shiba lângă, ar putea fi acest Pengu aici. Bun, mai departe, SEI. Hai să uităm la SEI. Bun, acum vedem la SEI, 0.2 pentru SEI. 0.2 pentru SEI. Ziceam, zona de bottom 10-18 cenți în materie de bottom în ceea ce privește SEI. Pare că din nou este același nivel, dar e posibil să-l retesteze, să mai stea aici. Cred că ulterior va încerca minim regiunea de 40-50 de cenți acest SEI, adică aici. Adică în range-ul ăsta superior. Momentan volumele decente aici. Dacă ăsta e bottom-ul, îl vei vedea când va ține la corecție pe săptămâna viitoare nivelul de 17 și apoi va tranzacționa peste 25. Dacă vezi asta, în proporție de 80% ăsta e bottom-ul și te vei tranzacționa direct aici, fără să mai testezi nivelul 009. Ce cred că se va întâmpla? Cred că da, cred că va veni aici în prima fază, undeva 0,17 și vedem după dacă ține nivelul ăsta. Ulterior, cred că da, formează bottom aici și ulterior nivelurile superioare. Move a avut o corecție mare, dar nu știu cine l-a delistat. Și pe ăsta am vândut o bună parte din airdrop-ul de pe Binance. Bă, uite cum arată Move, adică are aici, asta nici măcar nu se apropie de nivelul ăsta de 0.019, adică înțelegi, nici măcar n-a închis toată nebunia asta de aici de pe Binance și a avut un SR destul de mare aici, bearish, 0.25, are un gap foarte mare până aici, adică foarte mare, asta poate tranzacționa până în 2 cenți, 5, 2 cenți, 3 cenți, nivelurile astea de jos. Partea bună e că e un pic secat momentan și e posibil la un bounce undeva săptămâna viitoare, posibil din regiunea de 12-13 cenți să facă bounce înapoi spre zonele superioare în prima fază. Da, a fost delistat de pe Coinbase, corect și de asta, nu știu, ceva market maker ce aveau pe acolo. Bun. Mergem mai departe. Să vedem dacă s-a mai schimbat ceva aici la domnii cu alegerile. Bun. Ciudat acum. Voturi numărate 3.867.897.
Deci doar 3 milioane de voturi. George Simion 41% din 3 milioane de voturi aici. Ok. Vedem. Eu zic că se joacă între Nicușor și Antonescu. Eu zic că se joacă. Bun. Mai departe. Bun, Coinbase la delistat. Da, bun, hai să mergem mai departe, vedem ce mai avem aici. Dacă nu, mergem la secțiunea de acțiuni, să vedem ce se mai întâmplă și acolo înainte să ieșim, doar ce este al treilea live, vom mai avea unul mai mare miercuri, asta e clar. Bun, se pare că toți din diaspora au clase cât trenul personal, adică mă faci prost în față. Eu sunt în diaspora, de exemplu. Știi tu cu cine am votat eu? Până dimineața este Simion din primul tur, n-are cum. Nu are cum, că trebuie să ia 9 milioane de voturi, numai el. Am vorbit la începutul live-ului. Bun. Solana un pic corectează, deci concluzia e cumva că piața corectează harta, hai să ne uităm pe harta. A avut un bounce pe care îl aproximam. Îmi țineți minte, 1.3, 0013, l-a testat și acum, binișor harta aici, să știi. Pe sebrie de alte shitcoin-uri, ăsta, să știi că a stat binișor aici. A avut raliul ăsta frumos, ăsta e prețul meu mediu de aici, dar am și vândut 50% din el în zonele de aici, superioare. Posibil să mai vezi, adică posibil să aibă un 8, 2, 2, 4, nivelurile astea arată bine, arată similar cu ce ai văzut aici, în raliul ăsta. Hard 1 de pus pe listă aici, momentan, dar trebuie să urce pe nivelul de 0013-0014 pentru a putea vedea zonele astea superioare. Pentru hard, dar binișor, nu e rău, se ține. Sau comentate, like, Daniel, o părere despre TLM, am ceva de pe la 0.17 parcă, l-am doveșnicit aici până la final. 0.17 pe TLM, mai ajunge ăla vreodată acolo. Bun. Ai 0.00494, deci ai de la 0.17 cenți, adică de aici, foarte greu pentru această păcănea. Foarte grea această păcănea. Te poți aștepta poate la o montare aici, în 3 cenți, poate cine știe, 7 cenți, mai sus mai greu. Volume ceva are, momentan arată bearish, după cum observi aici, uite weekly, engulfing bearish. Pe weekly, daily pare că vrea să întoarcă în 0043, aici nivelul ăsta. Nici la DCA nu știu dacă m-aș băga neapărat la așa ceva. Dacă pot să scad media asta, poate scădea-o dacă ar mai veni încă un nou minim, undeva în zona de 00185. Asta dacă n-ar impacta prea mult portofoliu. Adică grea costi asta la 17 cenți. Dacă aveai măcar un zona asta de aici de 6-5 cenți, era o șansă. Bun. Dacă te uiți la voturile din diaspora, nu sunt semnificative pentru Simion, are doar 8K din diaspora. Până dimineața vom vedea. Da, vedem. Păi nu trebuie să ia 50% plus 1 din voturi? Nu, trebuie să ia 50% plus 1 din voturile oamenilor de pe listele înscrise. Adică dacă tu ai votat și vrei să votezi și nu votezi, ești tot înscris pe listă și vreo 18 milioane de oameni pe acele liste. El trebuie să ia 50% din acei oameni care s-au înscris, adică undeva la 18 milioane, care rezultă peste 9 milioane de voturi. Fă-ți research-ul că așa e. Bun. Fă-ți research-ul că așa e. De ce este așa? Puneți întrebarea, de ce e așa? Bun, mai departe. Ce mai vedem? BNB-ul care cumva corectează un pic aici. NCZ nu mai are powder. NCZ nu mai are pudră. Unde este pudra, CZ? Bun, 532, 572, nivelul ăsta de aici, poate un 578. Ar putea fi pe termen scurt la ăsta, Suiu, da, Suiu, care s-a dus bine în 384 și acum a corectat, buf, exact cum ai văzut aici, din zona asta de 37, până nivelul de 3.2. Și asta e un nivel important pentru acest Sui. Dacă nu ține nivelul ăsta, nu mai pupăm asta. Trebuie să țină nivelul ăsta neapărat. A fost chiar și 3.17. Dacă ne uităm un pic pe EMR, ai 200 moving average, ai 21 EMU care vine undeva în 3.07. Aici. E posibil să mai corecteze un pic săptămâna viitoare acest Sui. Overall arată binișor. M-aș pune să-l cumpăr aici? Nu. Am în continuare o medie bună pe Sui. Am și vândut o parte. Dacă se întoarce sub $1, vorbim. Dacă nu, o să tot vând.
o să tot vând și o să tot vând și o să tot vând. Arată binișor, dar vrem să vedem dacă ține nivelul ăsta de aici. Un pic bearish pentru o corecție continuare un pic sub 3 săptămâna viitoare. Polkadot, vai dotul lui înapoi sub zona de 4. Aici media mea 37. Nivelul ăsta 37 pentru ăsta. Trebuia să scap de el când a fost aici. Era ceva. Scap de el, băgam în altceva. Dar posibil să mai dea o șansă în nivelurile astea superioare de aici la un moment dat în timp. Pare că încearcă să facă un bottom. Ce mai poate să facă aici? Să-i scoată pe toți din poziții, să facă ceva de genul ăsta, să vină cu un ultim low băgat de nicăieri de market maker sub nivelul ăsta înainte să facă un reverse în regiunea superioară. Am mai văzut cazuri de genul ăsta. Nu o să pun botul dacă vine aici, poate chiar mai și ia o poziție în regiunea aia. Să scad media dacă e nevoie. Momentan e peste media de intrare, deci nu mă interesează neapărat. Bun. Corect, este 5% din alegătorii eligibili, nu din cei care votează, exact. Atomul, la fel ca Polkadotul, vai mama lui, $4 în momentul de față, orice urcare este vândută și răzvândută până la infinitul din infinit, nivelul de 47, nivelul de 5.1 e foarte important pentru ăsta. Pentru a vedea ceva. Optimismul în zona de subsol în continuare, nivelul de subsol 57-41 de cenți pentru ăsta. Injectivul n-arată nici el fitness până când urcă peste 16. În continuare n-arată grozav. TIA ne-am uitat mai devreme. Bun, Feciu ne-am uitat mai devreme. Cam astea sunt. Hai să ne uităm un pic să vedem ce se întâmplă pe acțiuni înainte să ieșim. Daniel, nu se taie din rată nici în iunie, nu o să ne uităm miercuri să vedem ce se întâmplă pe dobânzi, dar eu zic că sunt destul de bune șanse în iunie, dar rămâne de văzut ce zice Jerome Powell. Sunt peste 50% șanse ultima oară când m-am uitat pentru iunie în continuare. Bun, hai să ne uităm la acțiuni înainte să ieșim. Acțiuni și ne auzim miercuri pe Mega Live. Nvidia, care stă bine, o să mai vând ceva, dacă vine în regiunea asta, undeva în 130, o să mai vând ceva din ea, cel mai probabil. BABA, o reacție bună, deoarece se înțelege Trump cu China cum era normal. Probabil ăsta își va relua zona 175. Dacă n-ați văzut acel video al meu, imediat ne uităm aici. Dacă n-ați văzut acest video, ar trebui, cu top acțiuni îl găsiți aici. Deci top acțiuni puteți să-l găsiți aici, puteți să vă uitați când aveți timp, aveți și timestamp, ok? Pe acțiunile pe care le urmăresc, unele dintre ele și dețin, nu sunt toate aici în portofoliu, îl găsiți în Patreon. Bun. Dacă ne uităm la BABA, da, dețin, probabil va veni ulterior în regiunea asta, un grafic bun din punctul meu de vedere pentru BABA aici. Bun, hai să vedem cum a închis zona Nasdaq-ul. A închis bine, dar la rezistență. E posibil luni marți corecție, având în vedere că 4 ore la final de program a închis un pic bearish, indecizie. E posibil, a lăsat un mic gap aici, e posibil corecție luni marți și spre asta înclin. Odată cu Bitcoin probabil se va întoarce nivelul ăsta de aici, 19.159 în următoarele două zile. S&P-ul la fel, dacă ne uităm la S&P aici, un pic pe corecție, poate ceva de genul ăsta, ulterior probabil va veni aici, în nivelul ăsta de 5.500, înainte de FOMC și vedem acolo ce se întâmplă. Bun, altceva relevant aici nu neapărat. Hai să mergem la DXY. DXY eu am zis că va urca înainte de FOMC. Cel mai probabil DXY se va tranzacționa în 101.2 în FOMC, poate în 101.8, deci așteptați-vă la indexul lor să urce și paritatea euro-USD să aibă probleme în perioada viitoare. Aurul, hai să mergem un pic pe zona asta de commodities în prima fază. Gazul natural, o urcare frumoasă de aici din zona asta de 3. Rezistența ar fi în 3.89-3.9, mare un pic până acolo. Urcare și pe grâu aici un pic, dar nimic extrem de relevant momentan. Crude oil se duce la 0 aproape mai repede ca altcoin-urile speculative. Pare totuși că va ține cât de cât nivelul ăsta de 55-56. Îți arată în continuare că inflația probabil nu e atât de rea pe cât pare. Treasury bonds un pic a urcat aici la final de săptămână, un 3.38 aici pe urcare, iar TLT un pic a corectat aici. Vedem ce se întâmplă înainte de FOMC pe aceste
pe aceste dobânzi aici guvernamentale pe 2 și pe 10, posibil să mai ai o mică incursiune în nivelurile superioare de 4, de exemplu la US 2 și la US 10 să vezi poate un 4,42. Ajungem și la aur imediat și cred că încheiem cu asta. Dacă ne uităm la metale, hai să ne uităm să vedem ce face aurul. Unde e? Unde este aur? Gold. 3240, un pic de incertitudine aici la închidere, 4 ore, un pic bine, pare că va reveni 3325 în primă fază. Pare că va reveni aici, probabil înainte să testeze 3153. Pare că aurul va prinde un pic de contură aici, odată cu DXY săptămâna viitoare, cu ceva incertitudine și cu ceva corecții pe piețe. Luând totul pus cap la cap, luni, marți, probabil corecție, miercuri vedem în FOMC, dar dacă vedem corecție până miercuri, probabil până la final de săptămână vom avea pump pe piețe, cel puțin asta este reacția momentan, că vom vedea ceva speculație negativă înainte de FOMC, aurul o să crească, DXY o să crească, bursa o să corecteze, Bitcoin o să corecteze și cu cripto și vedem ce se întâmplă în FOMC miercuri. Cam asta e concluzia de final de live. La zona de exit pool să vedem ce se întâmplă. Eu zic că Nicușor are o șansă până mâine dimineață să treacă pe 2, dar vedem, dacă nu o să zic că m-am înșelat și o să avem finala între Simion și domnul Antonescu, dar nu cred, sincer. Bun. Cam atât pentru astăzi. Dacă v-a plăcut, aveți butonul de like aici și ne auzim pe un mega live miercuri cu Ethereum are upgrade-ul, Pectra cu, desigur, avem FOMC-ul și cu Jerome Powell. Butonul de like aici dacă v-a plăcut, poate îl ducem foarte, foarte sus. Aveți toate linkurile în descriere, de la 25% reducere în Patreon, dar și restul, multe reduceri le găsiți aici, nu le mai repet. Cam atât pentru astăzi. Stay safu. Much love. Banii, să nu vă... încă nu e investit, nu e cheltuit. Nu mai am niciun leu. Nu mai am niciun leu. Ce clădim, ca m-a spus meșterul Manole, ce a clădit ieri, a căzut alalt, cade și după aia e de la capăt. Două, trei vorbe, bună seara și... Bravo, Bobe! Două, trei cuvinte și... Bravo, Bobe! Eu n-am banii necesari să investesc în astfel de monede. Eu bag cardul, scot milionul, îmi cumpăr ce am de nevoie și atât. Nu mă pricep cu criptomonede și cu astea. Pentru un lapte bătut și un sandwich
Ne ajungem.